Veronica se hotărăște să moară. În ziua de 11 noiembrie 1997, Veronica hotărâ că sosise în fine momentul să se sinucidă. Își făcu meticulos curățenie în camera pe care o închiriase într-o mănăstire de călugărițe, opri încălzirea, se spălă pe dinți și se culcă. Luă de pe noptieră cele două flacoane cu pastile de dormit. În loc să le sfărâme și să le amestece cu apă, se hotărâ să le ia una câte una, căci întotdeauna e o mare distanță între intenție și faptă, ori ea voia să aibă libertatea de a se răzgândi la jumătatea drumului. La fiecare comprimat pe care îl înghițea, se simțea și mai convinsă. După 5 minute, flacoanele erau goale. Deoarece nu știa cu exactitate cât timp o să mai treacă până când avea să-și piardă cunoștința, își pusese pe pat o revistă franțuzească, numărul din luna aceea de curând sosită la biblioteca unde lucra. Cu toate că nu manifesta niciun interes deosebit pentru informatică, răsfoind revista, dădu peste un articol despre un joc pe calculator, creat de Paulo Coelho, un scriitor brazilian pe care avusese prilejul să-l cunoască, cu prilejul unei conferințe la cafeneaua hotelului Grand Union. Schimbaseră amândoi câteva cuvinte și în cele din urmă fu invitată la cină de către editorul lui. Grupul era însă numeros și nu avuseseră posibilitatea să aprofundeze niciun subiect. Faptul că îl cunoscuse pe autor o făcuse totuși să creadă că el făcea parte din lumea ei și că lectura unui articol despre opera lui o putea ajuta să-și treacă timpul. În vreme ce și aștepta moartea, Veronica a început să citească despre informatică, subiect care nu-i trezise nici cel mai mic interes, și asta se potrivea cu ceea ce făcuse toată viața, căutând mereu tot ce era mai lesnicios sau mai la îndemână. Ca revista aceea bună oară. Dar, spre surprinderea ei, primul rând al textului o smulse din pasivitatea ei naturală. Calmantele nu i se dizolvaseră încă în stomac, dar Veronica era pasivă din fire și o făcu pentru prima oară în viață să aprecieze adevărul unei fraze foarte la modă printre prietenii ei. Nimic din lumea asta nu e rodul întâmplării. De ce oare acel prim rând tocmai în clipa când începuse să moară? Ce mesaj ascuns îi apăruse în fața ochilor, admițând că există mesaje ascunse, iar nu coincidențe? Sub o ilustrație cu acel joc pe calculator, jurnalistul își începea articolul întrebând: unde este Slovenia? Nimeni nu știe unde este Slovenia, gândia. Nici vorbă. Slovenia însă exista și se întindea acolo afară, înăuntru, în munții din jurul și în piața de sub ochii ei. Slovenia era țara ei. Puse revista alături, n-avea niciun rost acum să se indigneze că o lume întreagă ignora cu desăvârșire existența slovenilor. Onoarea națiunii ei nu o mai privea. Era timpul să se simtă mândră de ea însăși, să se încredințeze că fusese în stare de ceea ce făcuse, că dăduse în cele din urmă dovadă de curaj și că părăsea viața asta. Ce bucurie! Și o făcea într-un mod la care visase întotdeauna, cu ajutorul unor pastile care nu lasă urme. Veronica se zbătuse să-și procure pastilele timp de aproape 6 luni. Socotind că n-o să le strângă niciodată, ajunsese să se gândească și la posibilitatea de a-și tăia venele de la mâini. Chiar dacă știa că avea să umple camera de sânge, lăsându-le pe călugărițe dezorientate și pline de griji, o sinucidere pretinde ca oamenii să se gândească mai întâi la ei înșiși și abia pe urmă la ceilalți. Era gata să facă tot posibilul pentru ca moartea ei să nu pricinuiască mult deranj, dar dacă tăiatul venelor ar fi fost unica posibilitate, atunci n-ar mai fi avut ce face și călugărițele ar fi fost nevoite să curețe camera și să dea numai decât uitării toată povestea. Alminteri le-ar fi fost greu să o închirieze din nou. În definitiv, chiar și la sfârșitul secolului al XX-lea, oamenii tot mai credeau în fantome. Evident, și-ar fi putut alege și una din puținele clădiri înalte din Ljubljana, dar ce să mai spunem de suferința și mai mare pe care un atare act le-ar fi pricinuit-o părinților săi. Pe lângă șocul de a afla că fiica lor murise, ar fi fost obligat să mai și identifice un cadavru desfigurat.
Nu, era o soluție și mai rea decât să sângereze, până la moarte, deoarece le-ar fi marcat pentru totdeauna tocmai pe cele două ființe care nu-i doreau decât binele. Cu moartea fiicei lor s-ar fi obișnuit până la urmă, dar un craniu făcut zob e pe semne cu neputința de uitat. În pușcături, prăbușiri de pe o clădire înaltă, nimic din toate astea nu se potrivea cu natura ei feminină. Femeile când se omoară și aleg mijloace mult mai romantice, cum ar fi să-și taie venele sau să ia o supradoză de somnifere. Prințesele părăsite și actrițele de la Hollywood furnizau diverse exemple în acest sens. Veronica știa că viața înseamnă să aștepți ora optimă pentru acțiune. Și așa a și fost. Doi prieteni, impresionați de lamentațiile ei că nu mai poate dormi, reușiseră să-i facă rost fiecare de câte două cutii cu un drog puternic, folosit de muzicanții de la un club de noapte local. Veronica a lăsat cele patru cutii pe noptieră timp de o săptămână, făcându-i curte morții care se apropia și luându-și rămas bun de la ceea ce lumea numește viață. Acum stătea acolo, mulțumită că mersese până la capăt și plictisită că nu știa cum să-și folosească puținul timp care îi mai rămăsese. Se gândi din nou la absurditatea despre care tocmai citise. Cum se poate ca un articol despre calculatoare să înceapă cu o frază atât de imbecilă? Unde este Slovenia? Negăsind nimic mai interesant ca să-și petreacă timpul, se hotărâ să citească articolul până la sfârșit. Și iată ce descoperi. Că jocul cu pricina fusese produs datorită mâinii de lucru mai ieftine în Slovenia, țara aceea ciudată despre care s-ar părea că nimeni nu știe unde se află, cu excepția celor care trăiesc în ea. Cu câteva luni în urmă, cu prilejul lansării produsului, firma producătoare franceză dăduse o petrecere pentru jurnaliștii din toată lumea, într-un castel din Bled. Veronica și-a amintit că auzise ceva despre acea petrecere, care fusese un eveniment aparte în oraș. Nu numai datorită redecorării castelului pentru a se apropia cât mai mult de ambianța medievală a acelui CD-ROM, dar și prin polemica dezlănțuită ulterior în presa locală. Fuseseră invitați ziariști germani, francezi, italieni, spanioli, dar niciunul sloven. Corespondentul lui Home, care vedea pentru prima oară Slovenia, fără îndoială cu toate cheltuielile acoperite, și care era hotărât să-și petreacă timpul tăifăsuind cu ceilalți ziariști, spunând lucruri presupus interesante, mâncând și bând pe gratis la castel, decise să-și înceapă materialul cu o glumă cât mai pe gustul intelectualilor sofisticați din țara lui. Trebuie să le fi și povestit amicilor săi din redacție unele relatări neverosimile despre obiceiurile locale sau despre felul rudimentar de a se îmbrăca al femeilor slovene. Treaba lui. Veronica era pe moarte și preocupările ei ar fi trebuit să fie altele. Să știe de pildă dacă există viață după moarte sau la ce oră avea să fie găsit cadavrul. Cu toate astea, sau poate tocmai din cauza hotărârii importante pe care o luase, articolul acela o nemulțumea. Privi pe fereastra mănăstirii care dădea în mica piață din Ljubljana. Dacă habar n-a unde e Slovenia, Ljubljana trebuie să fie un mit, gândia. Ca Atlantida sau Lemuria sau continentele dispărute ce umplu imaginația oamenilor. Nimeni, nicăieri în lume, n-ar începe un articol cu întrebarea unde e muntele Everest, chiar dacă n-ar fi fost niciodată acolo. În schimb, în plină Europa, un ziarist de la o revistă importantă nu se jenează să pună o întrebare de genul acesta, deoarece era sigur că majoritatea cititorilor săi habar n-avea unde este Slovenia. Atunci descoperi Veronica un mijloc de a-și petrece timpul, după ce se scurseră 10 minute fără să observe încă nicio schimbare în organismul său. Ultimul act al vieții ei avea să fie o scrisoare către acea revistă, cu explicația că Slovenia este una dintre cele 5 republici rezultate din divizarea fostei Iugoslavii. Avea să-și lase scrisoarea ca pe biletul ei de sinucidere. Altfel, nu avea să dea nicio explicație despre adevăratele motive ale morții sale. Când aveau să-i găsească trupul, aveau să tragă concluzia că își luase zilele din pricină că o revistă nu știa unde e țara ei.
O pufni râsul la gândul de a vedea o polemică în ziare, cu voci în favoarea sau împotriva sinuciderii ei despre onoarea cauzei naționale. Și rămase impresionată de rapiditatea cu care își putea schimba ideile, de vreme ce, cu câteva clipe mai devreme, gândise exact contrariul. Lumea și problemele geografice nu o mai interesau nici cât negru sub unghie. Compuse scrisoarea. Momentul de bună dispoziție o făcu să nutrească alte gânduri în privința obligației de a muri, dar apucase să ia pastilele. Era prea târziu ca să se mai răzgândească. Oricum avusese și înainte momente de bună dispoziție ca acestea și zilele nu și le lua pentru că ar fi fost o femeie tristă, plină de amărăciune, trăind sub o permanentă depresie. Își petrecuse multe după amieze din viață, hoinărind veselă pe străzi sau privind de la fereastra camerei sale din mănăstire, zăpada care cădea în mica piață cu statuia poetului. Odată rămăsese aproape o lună într-o stare parcă de plutire, din pricină că un necunoscut, în mijlocul acelei piețe, îi dăruise o floare. Era încredințată că este o persoană absolut normală. Hotărârea de a muri se întemeia pe două motive foarte simple și era sigură că dacă avea să lase un bilet explicativ, multă lume avea să-i dea dreptate. Primul motiv, totul în viața ei era uniform și tinerețea odată dusă nu mai putea urma decât decăderea, bătrânețea cu semnele ei ireversibile, apariția bolilor, plecarea prietenilor. În sfârșit, dacă trăia mai departe, nu mai câștiga nimic. Dimpotrivă, creșteau mult riscurile de a suferi. Al doilea motiv era mai filozofic. Veronica citea ziare, se uita la televizor și era la curent cu ce se întâmplă în lume. Totul mergea prost și ei nu-i stătea în putere să îndrepte situația, ceea ce îi producea o senzație de inutilitate totală. În scurt timp însă avea să cunoască ultima experiență din viață care făgăduia să fie foarte diferită. Moartea. Așternu scrisoarea către revistă, apoi abandonă subiectul acesta și se concentra asupra unor lucruri mai importante și mai adecvate în prejurării pe care o trăia sau o murea în clipa aceea. Încercă să-și imagineze cum e să mori, dar nu izbuti să ajungă la nicio concluzie. Oricum, n-avea rost să-și bată capul cu asta. Avea să afle peste câteva minute. Câte minute? N-avea nici cea mai mică idee. Se bucura însă la perspectiva că avea să afle răspunsul la întrebarea pe care tot și-o puseseră. Există Dumnezeu? Spre deosebire de mulți alții, asta nu fusese marea dezbatere lăuntrică a vieții sale. Sub fostul regim comunist, educația oficială spunea că viața i-a sfârșit odată cu moartea și până la urmă se desprinsese și ea cu ideea asta. Pe de altă parte, generația părinților și a bunicilor ei continua să frecventeze biserica, făcea rugăciuni și pelerinaje și avea cea mai absolută convingere că Dumnezeu acorda atenție celor spuse de oameni. La 24 de ani, după ce trăise tot ce îi se îngăduise să trăiască și nu era puțin lucru, Veronica avea aproape certitudinea că totul se termină odată cu moartea. De aceea optase pentru sinucidere. Libertate, în sfârșit. Uitare pentru totdeauna. În adâncul inimii stăruia însă îndoiala și dacă Dumnezeu există. Mii de ani de civilizație făcuseră din sinucidere un tabu, o insultă la adresa tuturor codurilor religioase. Omul luptă ca să supraviețuiască, iar nu ca să se dea bătut. Rasa umană trebuie să procreeze. Societatea are nevoie de mână de lucru. Unui cuplu conjugal îi e necesară o rațiune ca să rămână împreună, chiar și după ce dragostea încetează, iar o țară are nevoie de soldați, politicieni și artiști. Dacă Dumnezeu există, ceea ce eu, sincer vorbind, nu cred, El pricepe fără doar și poate că există o limită a capacității de înțelegere omenești. A creat el însuși confuzia asta în care există mizerie, nedreptate, lăcomie, singurătate. Intenția lui a fost pe semne optimă, dar rezultatele sunt nule. Dacă Dumnezeu există, el va fi generos cu creaturile care doresc să părăsească mai degrabă pământul
și s-ar putea chiar să-și ceară scuze pentru că ne-a obligat să ne facem veacul pe aici. La naiba cu taburile și superstițiile. Mama ei, atât de credincioasă, zicea: Dumnezeu știe trecutul, prezentul și viitorul. Dacă așa stăteau lucrurile, o adusese de la început pe lumea asta știind prea bine că ea va sfârși prin a se sinucide. Deci, nu va fi șocat de gestul ei. Veronica a început să simtă o ușoară greață care îi se accentuă rapid. După câteva minute, nici nu se mai putea concentra asupra pieții de dincolo de fereastră. Știa că era iarnă, trebuie să fi fost ceasurile 4 după amiaza, iar soarele sfințea precipitat. Știa că alții își aveau să rămână în viață. Chiar în clipa aceea, prin fața ferestrei trecea un tânăr și o văzu, fără să aibă însă nici cea mai mică idee că ea era pe moarte. Un grup de cântăreți bolivieni, unde e Bolivia? De ce oare articolele din reviste nu pun și întrebarea asta? Cântau în fața statuii. Va reuși oare să asculte până la sfârșit muzica din piață? Ar fi o amintire frumoasă din viața asta. Asfințitul, melodia care depăna visele din cealaltă parte a lumii, camera caldă și confortabilă, băiatul frumos și plin de viață care trecea și, hotărându-se să se oprească, acum o privea. Dându-și seama că medicamentul începea să-și facă simțit efectul, era ultimul ins pe care era dat să-l vadă. El zâmbi. Și ea întoarse zâmbetul. Nu avea nimic de pierdut. El îi făcu un semn. Ea se prefăcu că se uită la altceva. În definitiv, băiatul mergea prea departe. Descumpănit, el își văzu de drum, dând uitării pentru totdeauna chipul întrezărit la fereastră. Dar Veronica se simți bucuroasă, văzând că odată mai mult fusese dorită de cineva. Nu din lipsa dragostei își lua acum viața. Nu pentru că i-ar fi lipsit afecțiunea din partea familiei, nici din pricina unor probleme financiare sau unei boli incurabile. Veronica se hotărâse să moară în acea după-amiază frumoasă, cu muzicanți bolivieni cântând în piață, cu un tânăr trecând prin fața ferestrei sale, și era mulțumită de ceea ce vedea cu ochii și auzea cu urechile. Era însă și mai mulțumită că nu mai trebuia să vadă aceleași lucruri încă 30, 40 sau 50 de ani, căci aveau să-și piardă întreaga originalitate, transformându-se în tragedia unei vieți în care totul se repetă, iar ziua de ieri e totdeauna la fel cu cea de mâine. Stomacul începea acum să-i se agite și se simțea foarte rău. Nostim. Credeam că o supradoză de calmante mă va face să dorm numai decât. Ceea ce se întâmpla însă era un țiui ciudat în urechi și o senzație de vomă. Dacă vomit, nu mor. Decise să dea uitării durerile de stomac, încercând să se concentreze asupra nopții care se lăsa cu rapiditate, asupra bolivienilor, asupra persoanelor care începeau să-și încuie magazinele și să plece. Zgomotul din urechii devenea tot mai strident și pentru prima dată de când luase pastilele, Veronica se simți cuprinsă de frică, o frică teribilă de necunoscut. Nu ținu însă mult, apoi își pierdu cunoștința. Când deschise ochii, Veronica nu gândi. Acesta trebuie să fie cerul. Cerul n-ar folosi niciodată o lampă fluorescentă care să lumineze spațiul înconjurător, iar durerea care își făcu apariția o fracțiune de secundă mai târziu era tipică pentru pământ. Ah, durerea asta terestră, ea este unică, nu poate fi confundată cu nimic altceva. Vru să se miște și durerea îi se intensifică. Apăruseră o serie de puncte luminoase, dar și așa Veronica înțelese mai departe că punctele cu pricina nu erau stele din paradis, ci urmări ale suferinței sale intense. Și-a revenit, auzi un glas de femeie. Calci acum cu ambele picioare în iad, profită cât poți. Nu, nu era cu putință. Glasul acela era o amăgire. Nu era iadul, fiindcă era foarte frig și observa că din gură și din nas ieșeau tuburi de plastic. Unul din ele, cel care intra în gât, îi producea o senzație de sufocare.
Vru să se miște ca să și-l scoată, dar brațele erau legate. Glumesc, nu e iadul, continuă glasul. Este mai rău decât iadul, unde, de altfel, eu nici n-am fost vreodată. În ciuda durerii și a senzației de sufocare, Veronica, într-o fracțiune de secundă, pricepu ce se întâmplase. Încercase să se sinucidă și cineva venise la timp ca să o salveze. Putea să fi fost o călugăriță, o prietenă care s-o fi hotărât să-și facă apariția pe neanunțate, cineva care și-a amintise să-i aducă ceva ce ea uitase de-a binelea că-i ceruse. Fapt e că supraviețuise și se afla la Villette. Villette, faimosul azil de nebuni care exista din 1991, anul independenței țării. Pe atunci, crezând că dezmembrarea fostei Iugoslavia avea să se facă prin mijloace pașnice, până la urmă Slovenia se confruntase cu doar 11 zile de război, un grup de oameni de afaceri europeni obținu licența de a instala un spital de boli mentale într-o fostă cazarmă, abandonată din pricina costurilor de întreținere prea ridicate. Curând după aceea, războaiele izbucniseră, mai întâi în Croația, apoi în Bosnia. Oamenii de afaceri erau îngrijorați. Banii pentru investiție veniseră de la capitaliști risipiți prin toată lumea, ale căror nume nici nu le știau, așa încât era cu neputință să ia loc în fața lor, să se justifice, să le ceară să aibă răbdare. Rezolvaseră problema recurgând la practici deloc recomandabile pentru un spital de psihiatrie și Villette ajunsese să simbolizeze pentru tânărul care abia ieșise dintr-un comunism tolerant tot ce era mai rău în capitalism. Era suficient să plătești ca să obții un loc. Multe persoane, când voiau să scape de vreun membru al familiei din cauza unor discuții despre moșteniri sau a unei comportări nedorite, cheltuiau avere și obțineau un certificat medical care permitea internarea copiilor sau părinților care le creau probleme. Alții, ca să scape de datorii sau ca să-și justifice anumite atitudini ce puteau duce la ani mulți de închisoare, petreceau o vreme în ospiciu și ieșeau eliberați de orice urmărire financiară sau judiciară. Villette sau locul de unde nimeni nu evadase niciodată. Unde se amestecau adevărații nebuni, trimiși acolo de către justiție sau de alte spitale, cu cei acuzați de nebunie sau care simulau demența. Rezultatul era o adevărată confuzie și presa publica tot timpul istorii despre proaste tratamente și abuzuri, dar niciodată nu i se îngăduise să intre și să vadă ce se petrecea cu adevărat acolo. Guvernul cerceta denunțările, nu găsea dovezi, acționarii amenințau că vor da în vilea cât este de greu să faci investiții externe acolo, iar instituția izbutea să rămână în picioare de fiecare dată mai puternică. Mătușa mea s-a sinucis acum câteva luni, continuă vocea feminină. A petrecut aproape 8 ani fără să vrea să mai iasă din camera ei, mâncând, îngrășându-se, fumând, luând calmante și dormind cea mai mare parte din timp. Avea 2 fete și un soț pe care îl iubea. Veronica încercă să-și miște capul în direcția vocii, dar era imposibil. Am văzut-o reacționând o singură dată, când soțul ei și-a luat o amantă. Atunci a făcut scandaluri peste scandaluri, a pierdut câteva chile, a spart pahare și săptămâni de-a rândul nu-și lăsa vecinii să doarmă de țipetele ei. Oricât ar părea de absurd, cred că a fost perioada ei cea mai fericită. Lupta pentru ceva. Se simțea vie și capabilă să reacționeze la provocarea ce îi se ridica în cale. Și ce am eu de-a face cu asta? Gândea Veronica, incapabilă să spună ceva. Nu sunt mătușa ei, nu am soț. Soțul și-a părăsit în cele din urmă amanta, continuă femeia. Mătușa mea, încetul cu încetul, a revenit la pasivitatea ei obișnuită. Într-o zi mi-a telefonat spunându-mi că era dispusă să-și schimbe felul de viață. Renunțase la fumat. În aceea săptămână, după ce mări numărul de calmante din cauza lipsei țigărilor, îi înștiință pe toți că era gata să se sinucidă. Nimeni n-a crezut-o. Într-o dimineață mi-a lăsat un mesaj pe robot, luându-și rămas bun, și s-a omorât cu gaze. I-am ascultat de mai multe ori mesajul.
Nu-i auzisem niciodată vocea atât de liniștită, atât de resemnată cu soarta ei. Zicea că nu este nici fericită, nici nefericită și de-aia nu mai putea suporta. Veronica simți compasiune pentru femeia care povestea întâmplarea și care părea să încerce să înțeleagă moartea mătușii sale. Cum să-i judeci într-o lume unde oamenii încearcă să supraviețuiască cu orice preț, pe cei care se hotărăsc să moară? Nimeni nu poate judeca. Fiecare cunoaște doar o dimensiune a propriei suferințe sau a lipsei totale de sens a vieții lui. Veronica ar fi vrut să explice asta, dar tubul din gură o făcu să se înnăbușe, iar femeia îi sări în ajutor. O văzu aplecându-se deasupra corpului ei, legat, intubat, protejat împotriva propriei voințe și liberei sale decizii de a și-l distruge. Își mișcă dintr-o parte în alta capul, implorând-o din priviri să-i scoată tubul și să o lase în pace să moară. "Ești nervoasă?" zise femeia. "Nu știu dacă îți pare rău sau dacă tot vrei să mori, dar nici nu mă interesează. Ce mă interesează e să-mi fac datoria în caz că pacientul se arată agitat. Regulamentul cere să-i dau un sedativ." Veronica încetă să se mai zbuciume, dar infirmiera îi și făcea o injecție în braț. La puțin timp după aceea se întorcea într-o lume ciudată, fără vise, unde singurul lucru de care își mai amintea era fața femeii pe care tocmai o văzuse. Ochi verzi, păr castaniu și un aer total distant. Aerul cuiva care făcea lucrurile pentru că era obligat să le facă, fără a se întreba niciodată de ce ordonă regulamentul una sau alta. Paulo Coelho află despre povestea Veronicăi 3 luni mai târziu, pe când cina într-un restaurant algerian de la Paris cu o prietenă slovenă, pe care o chema tot Veronica și era fica medicului șef de la Villette. Mai târziu, când se hotărâ să scrie o carte pe subiectul acesta, se gândi să schimbe numele Veronicăi, prietena lui, ca să nu-l inducă în eroare pe cititor. Se gândi să o numească Blasca sau Edvina sau cu orice alt nume sloven și sfârși prin a se decide să păstreze numele reale. Când avea să se refere la Veronica, prietena lui, avea să o numească Veronica, prietena. Cât despre cealaltă Veronica, nu era nevoie să-i adauge niciun atribut pentru că ea avea să fie personajul central al cărții și oamenii s-ar simți plictisiți dacă ar fi obligat să citească mereu Veronica nebuna sau Veronica cea care încercase să se sinucidă. Oricum, atât el cât și Veronica, prietena lui, nu aveau să ia parte la poveste decât un scurt timp, cel de acum. Veronica, prietena lui, era îngrozită de ceea ce făcuse tatăl ei, mai cu seamă având în vedere că el era directorul unei instituții care ținea să fie respectată, iar ea lucra la o teză care trebuia să fie examinată de o comunitate academică tipică. "Știi de unde vine cuvântul azil?" îl întrebă ea. "Vine din Evul Mediu, de la dreptul pe care l-aveau oamenii de a-și căuta refugiu în biserici ca locuri sacre. Drept de azil, un lucru pe care îl înțelege orice persoană civilizată. Atunci cum e posibil ca tatăl meu, director al unui azil, să se poată purta astfel cu cineva?" Paulo vrut să știe în amănunt tot ce se întâmplase, deoarece avea un motiv serios ca să se intereseze de povestea Veronicăi. Iar motivul era următorul. Fusese și el internat într-un azil sau ospiciu, cum era denumirea mai cunoscută a acestui tip de spital. Și asta nici măcar nu se întâmplase o singură dată, ci de 3 ori în anii 1965, 1966 și 1967. Locul unde se internase fusese Casa de Sănătate Dr. Eras din Rio de Janeiro. Rațiunea internării îi rămăsese neînțeleasă până și lui însuși. Poate că părinții lui fuseseră derutați de comportamentul său aparte, între timid și extrovertit, sau poate de dorința lui de a fi artist, ceva ce toți cei din familie socoteau drept cel mai bun mijloc de a trăi marginalizat și de a muri în mizerie. Când se gândea la acea împrejurare și întreagăt fie zis, rare ori se gândea la ea, îi atribuia adevărata nebunie medicului care acceptase să-l interneze într-un ospiciu fără niciun motiv concret, cum se întâmplă în orice familie,
Tendința e de a arunca vina pe ceilalți și de a afirma cu toată tăria că părinții nu au știut ce fac atunci când luaseră o hotărâre atât de drastică. Paulo râse când află de ciudata scrisoare pe care o lăsase Veronica ziarelor, plângându-se de faptul că o revistă franceză nu știa nici măcar unde este Slovenia. Nimeni nu se omoară pentru așa ceva. Tocmai de asta scrisoarea n-a avut niciun rezultat, zise stânjenită Veronica, prietena lui. Chiar ieri când m-am înregistrat la hotel, au crezut că Slovenia ar fi un oraș din Germania. Este o istorie foarte familiară, gândi el, de vreme ce mulți străini consideră că orașul argentinian Buenos Aires e capitala Braziliei. Dincolo însă de faptul de a trăi într-o țară pe care străinii o complimentau bucuros pentru frumusețea capitalei, care rămânea în țara vecină. Paulo avea în comun cu Veronica faptul deja consemnat aici, dar pe care e bine să-l rememorăm, și el fusese internat într-un sanatoriu de bolnavi psihici, de unde n-ar fi trebuit să iasă niciodată, după cum comentase odată prima lui soție. Dar ieși. Și când părăsi casa de sănătate Dr. Eiras pentru ultima oară, hotărât să nu se mai întoarcă niciodată acolo, făcuse două promisiuni. Jură că avea să scrie despre această temă, jură să aștepte ca părinții lui să nu mai fie în viață înainte de a se ocupa public de acest subiect, întrucât nu voia să-i rănească, de vreme ce amândoi totuși petrecuseră mulți ani din viață, învinuindu-se pentru ceea ce făcuseră. Mama sa murise în 1993, dar tatăl său, care în 1997 împlinise 84 de ani, deși avea un emfizem pulmonar, fără să fi fumat niciodată, deși se hrănea doar cu mâncare congelată din pricină că nu izbutea să găsească o femeie de serviciu care să-i suporte mâniile, continua să trăiască, bucurându-se de deplinătatea facultăților lui mentale și de sănătate. Așa încât, auzind povestea Veronicăi, descoperi un mod de a vorbi despre această temă, fără a-și încălca legământul. Deși nu se gândise niciodată să se sinucidă, cunoștea nemijlocit universul unui azil psihiatric, tratamentele, relațiile dintre medici și pacienți, confortul și anxietatea șederii într-un loc ca acela. Să-i lăsăm așadar pe Paulo Coelho și pe Veronica, prietena lui, să iasă definitiv din cartea de față și să continuăm istoria. Veronica nu știa de cât timp dormise. Își amintea că se trezise la un moment dat tot cu tuburile de supraviețuire din gură și din nas, auzind un glas care zicea: "Vrei să te masturbezi?" Acum însă, privind cu ochii larg deschiși camera din jurul, nu știa dacă fusese ceva real sau o halucinație. Afară de amintirea asta, nu izbutea să-și aducă aminte de nimic altceva. Tuburile fusese răscoase, dar mai avea acei înfipte peste tot pe corp, fire conectate în zona inimii și a capului, iar brațele tot legate. Era goală, acoperită doar cu un cerșaf și îi era frig, dar se hotărâ să nu se plângă. Micul ambient înconjurat de perdele verzi era ocupat de aparatele secției de terapie intensivă, patul în care zăcea și un scaun alb pe care ședea o infirmieră cufundată în lectura unei cărți. Femeia, de astă dată, avea ochii negri și părul castaniu. Chiar și așa, Veronica se întreba dacă nu era aceeași persoană cu care stătuse de vorba acum câteva ore sau zile. "Puteți să-mi dezlegați brațele?" Infirmiera ridică privirea, răspunse cu un nu sec și se întoarse la cartea ei. "Sunt vie," gândi Veronica. "O să reiau totul de la capăt. Trebuie să stau câtva timp aici până când vor constata că sunt perfect normală. Apoi îmi vor face ieșirea din spital și voi revedea străzile, piața rotundă, podurile, oamenii care trec pe străzi ducându-se și întorcându-se de la lucru. Cum oamenii au întotdeauna tendința să-i ajute pe ceilalți doar ca să se simtă mai bun decât sunt în realitate, îmi vor da din nou postul de la bibliotecă. Cu timpul voi reîncepe să frecventez aceleași baruri și cluburi de noapte, voi sta de vorbă cu prietenii mei despre injustițiile și problemele lumii, voi merge la cinema, mă voi plimba pe malul lacului. Întrucât am preferat pastilele, nu sunt mutilată.
Sunt tot tânără, frumoasă, inteligentă și nu voi avea, după cum n-am avut niciodată, dificultăți să-mi găsesc prieteni. O să facem dragoste la ei acasă sau în pădure, o să am o anumită plăcere, dar curând după orgasm, îmi va reveni senzația de vid. Nu o să prea mai avem despre ce vorbi și atât el cât și eu știm un lucru. Vine momentul când ne vom găsi scuze unul pentru altul. E târziu sau mâine trebuie să mă trezesc de vreme și ne vom despărți cât mai repede cu putință, evitând să ne privim în ochi. Mă întorc în camera mea închiriată din mănăstire. Încerc să citesc o carte, dau drumul la televizor ca să văd aceleași programe din totdeauna, potrivesc ceasul deșteptător ca să mă trezesc exact la aceeași oră la care m-am trezit și cu o zi înainte, repet mecanic aceleași sarcini care îmi sunt încredințate la bibliotecă. Mănânc sandvișul în grădina din fața teatrului, șezând pe aceeași bancă, alături de alte persoane care și ele aleg aceeași bancă pentru a-și lua gustarea de prânz, care au aceeași privire goală, dar se prefac că sunt preocupate de lucruri extrem de importante. Apoi mă întorc la lucru, ascult comentarii despre cine iese cu cine, cine suferă și de ce anume, cum a plâns cu tare din cauza soțului și rămân cu sentimentul că sunt privilegiată, sunt frumoasă, am o slujbă, îmi aleg iubitul pe care mi-l doresc. Și așa, la sfârșitul zilei, mă întorc în baruri și totul începe din nou. Mama, care trebuie să fie foarte îngrijorată de tentativa mea de sinucidere, o să-și revină din sperietură și o să mă întrebe iarăși ce o să fac cu viața mea, de ce nu sunt la fel ca ceilalți, că lucrurile nu sunt chiar atât de complicate cum cred eu că sunt. Uită-te la mine, de exemplu. Sunt căsătorită de atâția ani cu tatăl tău și m-am străduit să-ți dau cea mai bună educație și cele mai bune exemple posibile. Într-o bună zi mă satur să o tot aud repetând aceleași lucruri și ca să-i fac plăcere mă mărit cu un bărbat pe care mă oblig să-l iubesc. Eu și cu el o să găsim în cele din urmă un mod de a visa împreună la viitorul nostru, la casa noastră de vacanță, la copii, la viitorul copiilor noștri. În primul an vom face multă dragoste, mai puțin în al doilea, iar începând cu al treilea an, oamenii se gândesc pe semne la sex odată la 2 săptămâni și își traduc gândul în fapt abia o dată pe lună. Mă voi sili să accept situația și mă voi întreba cu ce am greșit de vreme ce nu mai ispute să-i trezesc interesul față de mine și el își duce viața stând de vorbă cu prietenii, ca și cum ei ar fi cu adevărat lumea lui. Când căsătoria ar mai atârna doar de un fir de păr, o să rămân gravidă. O să avem un copil, o să petrecem câtva timp mai apropiați unul de altul, iar apoi situația va redeveni cum a fost mai înainte. Atunci voi începe să mă îngraș ca mătușa infirmierei de azi, sau de acum câteva zile, nu prea știu. Și voi începe să țin regim, învinsă sistematic în fiecare zi, în fiecare săptămână, de greutatea care se încăpățânează să crească în pofida oricărui control. Ajuns aici voi lua acele droguri magice ca să nu intru în depresie și voi mai avea câțiva copii în nopți de dragoste care trec în plus și atât de repede. Le voi spune tuturora că rațiunea vieții mele sunt copiii, adevărul fiind însă că ei îmi pretind ca viața mea să fie rațiunea lor de a trăi. Oamenii ne vor socoti totdeauna un cuplu fericit și nimeni nu va ști câtă singurătate, câtă amărăciune, câtă renunțare se află în dărâtul oricărei aparențe de fericire. Până ce, într-o zi, când soțul meu își va lua prima amantă, eu voi face scandal ca mătușa infirmierei sau mă voi gândi iarăși să mă sinucid. Voi fi însă bătrână și lașă, cu 2-3 copii care au nevoie de ajutorul meu și trebuie să-i cresc, să-i pun pe picioarele lor, înainte de a fi capabilă să las totul baltă. Nu mă voi sinucide, voi face scandal, voi amenința că plec cu copiii. El, ca orice bărbat, va da înapoi, va zice că mă iubește și că așa ceva nu se va mai repeta. Nu-i va trece niciodată prin cap că, și dacă m-aș hotărâ să plec atunci, singura soluție ar fi să mă întorc la părinții mei acasă și să rămân acolo tot restul vieții, trebuind să o ascult toată ziua pe mama cum se plânge că am pierdut un prilej unic de a fi fericită,
că el era totuși un soț cum nu se poate mai bun, în ciuda micilor lui defecte, că copiii mei vor suferi mult din cauza despărțirii noastre. După 2-3 ani se va ivi altă femeie în viața lui. Am să aflu fiindcă i-am văzut sau fiindcă mi-a spus cineva, dar de asta dată mă prefac că nu știu. Mi-am cheltuit toată energia luptând împotriva primei amante. Nu mai am resurse. E mai bine să accept viața așa cum este ea în realitate și nu cum îmi închipuiam eu că ar fi. Mama avea dreptate. El va continua să fie drăguț cu mine. Eu îmi voi continua munca la bibliotecă, cu sandvișurile mele în piața teatrului, cu cărțile mele pe care nu izbutesc niciodată să le termin de citit, cu programele de televiziune care vor fi la fel și peste 10, 20, 50 de ani. E drept că îmi voi mânca sandvișurile cu un sentiment de vinovăție, fiindcă mă îngraș. Și nu voi mai merge în baruri, fiindcă am un soț care mă așteaptă acasă la noi ca să îngrijesc 2 copii. După asta îmi rămâne să aștept ca micuții să crească și să-mi petrec fiecare zi gândindu-mă la sinucidere, fără a avea curajul să o fac. Într-o bună zi ajung la concluzia că viața e așa cum e, nu mai merge, nimic nu se va schimba. Și o accept. Veronica și-a încheiat monologul interior și și-a făcut o promisiune. Nu va ieși din bilet în viață. Era preferabil să termine cu toate acum, cât mai avea curaj și sănătate ca să moară. A dormit și se trezi de mai multe ori observând că numărul aparatelor se reducea, căldura corpului creștea și chipul infirmierelor se schimba. Dar totdeauna era cineva lângă ea. Perdelele verzi lăsau să treacă sunetul plânsului cuiva, gemete de durere sau voci care șopteau diverse lucruri pe un ton calm și tehnic. Din când în când zbârnâia în depărtare câte un aparat și auzea pași grăbiți pe culoar. Atunci vocile își pierdeau tonul tehnic și calm și deveneau încordate, dând ordine rapide. Într-unul din momentele ei de luciditate, o infirmieră o întrebă: "Nu vreți să știți cum stați?" "Stau cum stau," răspunse Veronica. "Și nu mă refer la ce vedeți dumneavoastră în corpul meu, ci la ce se petrece în sufletul meu." Infirmiera încercă să mai converseze un pic, dar Veronica se prefăcu că doarme. Pentru prima oară, când deschise ochii, observă că schimbase locul. Se afla într-o încăpere care părea a fi un salon mare. Mai avea în braț acul de la un flacon cu ser perfuzabil, dar toate celelalte fire și ace fuseseră înlăturate. Un medic înalt, cu tradiționalul halat alb în contrast cu părul și mustața vopsită în negru, stătea în picioare la patul ei. Lângă el un tânăr stagiar ținea un bloc de scris și lua note. "De cât timp sunteți aici?" întrebă ea, observând că vorbea cu oarecare dificultate fără a izbuti să pronunțe corect cuvintele. "De 2 săptămâni în salonul acesta, după 5 zile în secția de urgență," răspunse cel mai bătrân. "Și mulțumiți-i lui Dumnezeu că mai sunteți aici." Cel mai tânăr păru surprins, ca și cum această ultimă frază s-ar fi potrivit exact cu realitatea. Veronica, numai decât îi remarcă reacția și instinctele îi se ascuțira. Trecuse oare mai mult timp? Aici o pândea oare vreun risc? Începu să dea atenție fiecărui gest, fiecărei mișcări ale celor doi. Știa că era inutil să pună întrebări. Nu i-ar spune niciodată adevărul. Dar dacă ar fi deșteaptă, ar putea pricepe ce se întâmplă. "Spuneți-mi numele, adresa, starea civilă și data nașterii dumneavoastră," continuă cel mai în vârstă. Veronica știa numele, starea civilă și data nașterii, dar observă că în memoria ei erau spații albe. Nu reușea să-și amintească deloc adresa. Medicul îi proiectă o lanternă în ochi și o examină prelung în tăcere. Cel mai tânăr făcu același lucru. Amândoi schimbară câteva priviri care nu semnificau absolut nimic. "I-a spus infirmierei din schimbul de noapte că nu știm să vă vedem sufletul?" întrebă cel mai tânăr. Veronica își amintea acum. Îi era greu să știe prompt cine era și ce făcea acolo. "Vi s-a indus permanent somnul cu ajutorul calmantelor și asta vă poate afecta oarecum memoria. Vă rog, trebuie să ne răspundeți la toate întrebările."
și medicii începură un chestionar absurd, vrând să știe care sunt ziarele importante, cine este poetul a cărui statuie se află în piața principală, culoarea părului mamei sale, numele colegilor de la locul de muncă, cărțile cele mai solicitate la bibliotecă. Pentru început, Veronica se gândi să nu răspundă. Memoria era în continuare confuză. Dar pe măsură ce chestionarul avansa, ea reconstruia cele uitate. La un moment dat își aminti că acum se afla într-un ospiciu și nebunii nu au nicio obligație de a fi coerenți, dar pentru binele ei și ca să-i țină pe doctor lângă ea, spre a vedea dacă izbutește să afle ceva mai mult despre starea ei, începu să facă un efort mental. Pe măsură ce cita nume și fapte, nu-și recupera doar memoria, ci și personalitatea, dorințele, modul propriu de a vedea viața. Ideea sinuciderii care de dimineață păruse îngropată sub multe straturi de sedative, revenea iarăși la suprafață. "E bine," zise cel mai în vârstă la sfârșitul chestionarului. "Cât timp voi mai rămâne aici?" Cel mai tânăr își plecă privirea și a simțit că totul rămăsese suspendat în aer, ca și cum, odată cu răspunsul la acea întrebare, s-ar fi scris o nouă istorie a vieții ei și nimeni n-ar mai fi reușit să o modifice. "Poți să-i spui," făcu doctorul mai în vârstă. "Mulți pacienți au auzit deja zvonurile și ea va afla până la urmă într-un fel sau altul. E cu neputință să ții secrete în clădirea asta." "Bine, singură v-ați decis soarta," suspină tânărul, măsurându-și fiecare cuvânt. "Aflați atunci consecințele actului dumneavoastră. În timpul comei provocate de narcotice, inima v-a fost afectată iremediabil. S-a produs o necroză în ventriculul." "Vorbește mai pe înțeles," zise doctorul mai în vârstă. "Mergi la subiectul care o interesează." "Inima v-a fost iremediabil afectată și ea va înceta să bată în scurt timp." "Ce înseamnă asta?" întrebă ea speriată. "Faptul că inima încetează să mai bată înseamnă un singur lucru, moartea fizică. Nu știu care sunt convingerile dumneavoastră religioase, dar..." "Peste cât timp se va opri inima?" îl întrerupse Veronica. 5 zile? O săptămână cel mult." Veronica își dădu seama că dincolo de aparențe și de comportamentul profesional, dincolo de aerul preocupat, tânărul vorbea cu o imensă plăcere. Ca și cum ea și-ar fi meritat pedepsa și le-ar fi slujit drept exemplu tuturor celorlalți. De-a lungul întregii sale vieți, Veronica observase că extrem de mulți oameni dintre cunoscuții ei comentau grozăviile vieții altuia, ca și cum ar fi fost foarte preocupat să-i ajute, dar de fapt se complăceau în suferința celorlalți, deoarece asta îi făcea să creadă că erau fericiți, că viața fusese generoasă cu ei. Detesta acest gen de oameni. N-avea să-i dea Junelui nicio șansă de a se bucura de starea ei, doar ca să-și ascundă propriile frustrări. Continuă să-l privească fix în ochi și zâmbi. "Deci, n-am murit." "Nu," fu răspunsul, dar plăcerea de a da vești tragice dispăruse. Noaptea a început totuși să simtă frica. Una era acțiunea rapidă a pastilelor, alta să aștept să moartea vreme de 5 zile, o săptămână, după ce trecuse deja prin tot ce era posibil. Își petrecuse viața așteptând mereu ceva, pe tatăl ei să se întoarcă de la lucru, scrisoarea iubitului care nu mai sosea, examenele de la sfârșitul anului, trenul, autobuzul, convorbirea telefonică, vacanța, sfârșitul vacanței. Acum trebuia să aștepte moartea care venea la o dată fixă. Doar mie mi se putea întâmpla una ca asta. În mod normal, oamenii mor exact în ziua în care își închipuie că n-au să moară. Trebuie să iasă de acolo și să facă rost de alte pastile. Dacă nu reușea și dacă unica soluție ar fi fost să se arunce de pe o clădire înaltă, avea să o facă. Încercase să-și cruțe părinții de o suferință în plus, dar acum nu mai avea de ales. Privi în jur. Toate paturile erau ocupate și bolnavele dormeau, unele sfărăiau tare. Ferestrele aveau gratii. La capătul dormitorului era o mică lampă aprinsă, umplând spațiul cu umbre stranii și permițând ca salonul să fie permanent supravegheat.
Lângă lampă o femeie citea o carte. Infirmierele astea trebuie să fie foarte culte, citesc într-una. Patul Veronica era cel mai depărtat de ușă. Între ea și femeie erau încă vreo 20 de paturi. Se ridica nevoie, deoarece dacă dădea crezare spuselor doctorului, de aproape 3 săptămâni nu se mai dăduse jos. Infirmiera ridică privirea și văzu că tânăra se apropia ducându-și flaconul de ser. Vreau să mă duc la toaletă, șoptia, de teamă să nu le trezească pe celelalte nebune. Femeia cu un gest neglijent îi arătă către o ușă. Mintea Veronica îi lucra rapid, căutând în toate colțurile o ieșire, o breșă, un mod de a pleca de acolo. Trebuie să procedez cu rapiditate, deoarece ei cred că sunt încă slăbită, incapabilă să acționez. Privi cu atenție în jur. Toaleta era o cămăruță fără ușă. Dacă ar fi vrut să iasă de acolo, ar fi trebuit să o face pe femeia de pază și, dominând-o, să ia cheia, dar era prea slăbită pentru așa ceva. Aici e o închisoare? O întrebăia pe femeia paznic, care își întrerupse lectura și îi supraveghea acum toate mișcările. Nu, un ospiciu. Nu sunt nebună. Femeia râse. Exact asta zic toți aici. Bine, atunci sunt nebună. Ce înseamnă să fii nebun? Femeia îi spuse Veronicăi că nu trebuia să stea prea mult timp în picioare și o trimise înapoi în pat. Ce înseamnă să fii nebun? Insistă Veronica. Întreabă-l mâine pe doctor și du-te la culcare acum, că de nu vrei, nu vrei, va trebui să-ți fac un calmant. Veronica se supuse. Pe drumul de întoarcere o auzi pe ocupanta unuia din paturi șoptindu-i. Nu știi ce este un nebun? O clipă se gândi să nu răspundă. Nu voia să-și facă prieteni, să-și dezvolte un cerc social, să-și găsească aliați pentru o mare răscoală în masă. Avea o singură idee fixă, moartea. Dacă nu va fi posibil să evadeze, tot o să o găsească un mod de a se omorâ chiar acolo, cât mai repede cu putință. Femeia repetă însă aceeași întrebare pe care o pusese și ea supraveghetoarei. Nu știi ce este un nebun? Cine sunteți? Mă cheamă Zetka. Du-te la patul dumitale. Pe urmă, când supraveghetoarea o să creadă că te-ai culcat, târăște-te pe dușul meu și vino până aici. Veronica se întoarse la locul ei și așteptă ca supraveghetoarea să se cufunde iarăși în cartea ei. Ce înseamnă un nebun? Nu avea nici cea mai mică idee, deoarece cuvântul ăsta era folosit într-un mod total anarhic. Se zicea de pildă că unii sportivi sunt nebuni pentru că vor să doboare recorduri, sau că artiștii sunt nebuni, fiindcă duc o viață incertă, neobișnuită, diferită de toate cele normale. Pe de altă parte, Veronica apucase să vadă mulți oameni mergând pe străzi îmbrăcați sumar iarna, vestind sfârșitul lumii, împingând cărucioare de la vreun supermagazin, pline cu desați și boarfe. Nu era somn. După spusele medicului, dormise aproape o săptămână, excesiv de mult pentru cineva deprins cu o viață fără mari emoții, dar cu orare stricte de odihnă. Ce este un nebun? Ar fi poate mai bine să-l întrebe pe unul din ei. Veronica se ghemui pe jos, își scoase acul din braț și se duse unde stătea Zetka, încercând să nu dea atenție stomacului care începea să-i se întoarcă pe dos. Nu știa dacă greața era urmarea inimii ei slăbite sau a efortului pe care îl făcea. Nu știu ce este un nebun, șopti Veronica. Eu însă nu sunt. Sunt o sinucigașă ratată. Nebun este cine trăiește în propria-i lume, ca schizofrenicii, psihopații, maniacii sau persoanele care sunt diferite de celelalte. Ca dumneata? Totuși, continuă Zetka, prefăcându-se că nu auzise comentariul ei. Trebuie că ai auzit vorbindu-se despre Einstein, care zicea că nu există nici timp, nici spațiu, ci doar o combinație între ele. Sau despre Columb, care susținea că de cealaltă parte a oceanului nu era un abis, ci un continent. Sau despre Edmund Hillary, care susținea că omul poate ajunge în vârful Everestului. Sau despre Beatles, care au făcut o muzică diferită și s-au îmbrăcat cu totul altfel decât lumea din vremea lor.
toți acești inși și alții cu miile trăiau și ei în lumea lor. Nebuna asta spune lucruri pline de sens, gândi Veronica, amintindu-și de poveștile pe care îi le spunea maică-sa despre sfinți, care susțineau că stăteau de vorbă cu Isus și cu Fecioara Maria. Trăiau și ei într-o lume aparte? Am văzut odată cum pe străzi, pe când termometrul arăta minus 5 grade, trecea o femeie îmbrăcată cu o rochie roșie decoltată adânc, cu ochii sticloși. Am crezut că era beată și m-am oferit să o ajut, dar ea mi-a refuzat haina. Poate că în lumea ei era primăvară și corpul era încălzit de dorința după cineva pe care îl aștepta. Chiar dacă acel cineva exista doar în delirul ei, avea și ea dreptul să trăiască și să moară după placul ei. Nu crezi? Veronica nu știa ce să zică, dar cuvintele acelei femei nebune îi se păreau rezonabile. Cine știe? Nu cumva chiar ea fusese femeia pe care o văzuse pe jumătate goală? Am să spun o poveste, zise Zetka. Un mare vrăjitor, vrând să distrugă un regat, a turnat o băutură vrăjită în puțul de unde beau toți locuitorii lui. Oricine bea din apa aceea, înnebunea. A doua zi de dimineață a băut din ea toată populația și toți și-au pierdut mințile, afară de rege, care avea un pus doar pentru el și pentru familia lui, la care vrăjitorul nu putea să ajungă. Alarmat, regele a încercat să țină în frâu poporul, luând o serie de măsuri de siguranță și de sănătate publică. Dar polițaii și inspectorii băuseră din apa otrăvită și socoteau că deciziile regelui erau o absurditate, hotărând să nu le respecte cu niciun chip. Când luară cunoștință de acele decrete, locuitorii regatului rămaseră încredințați că suveranul înnebunise și acum scria lucruri fără sens. Strigând, o porniseră spre castel și îi ceruseră să abdice. Disperat, regele a fost de acord să părăsească tronul, dar regina l-a oprit zicând: să mergem acum și noi până la fântână și să bem din ea. Astfel vom fi și noi la fel ca ei. Zi și făcut. Regele și regina au băut din apa nebuniei și au început numai decât să îndruge lucruri fără noimă. Supușii lor s-au căit pe loc de vreme ce regele dovedea atâta înțelepciune, de ce să nu-l lase să-și cârmuiască țara? Și țara a trăit mai departe în pace, deși locuitorii ei se comportau în chip foarte diferit de vecinilor. Regele a putut să cârmuiască până la sfârșitul zilelor sale. Veronica râse. Dumneata nu par nebună, zise ea. Ba sunt. Deși mă aflu sub tratament, întrucât cazul meu este simplu. E suficient să primesc în organism o anumită substanță chimică de care duc lipsă. Sper însă ca substanța asta să-mi rezolve doar problema depresiei cronice. Vreau să rămân nebună, să-mi trăiesc viața așa cum visez, nu cum doresc ceilalți. Știi ce există acolo, afară, dincolo de zidurile de la Vilet? Oameni care au băut din același puț. Exact, zise Zetka. Ei cred că sunt normal pentru că toți fac aceleași lucruri. Am să mă prefac că am băut eu din apa aceea. Eu am și băut. Și tocmai asta e problema mea. N-am avut niciodată depresie, nici mari bucurii sau tristeți care să țină mult timp. Problemele mele sunt aceleași ca ale tuturor oamenilor. Zetka rămase o vreme tăcută. Dumneata ai să mori. Așa ni s-a spus. Veronica ezită o clipă. Putea să aibă oare încredere în străina aceea? Doar peste vreo 5-6 zile. Mă tot gândesc dacă există un mijloc ca să mor mai înainte. Dacă dumneata sau altcineva de aici a reușit să procure alte pastile, sunt sigură că inima mea n-ar mai rezista de data asta. Trebuie să înțelegi cât e de groaznic să stau în așteptarea morții. Trebuie să mă ajuți. Înainte ca Zetka să-i poată da răspunsul, infirmiera a apărut cu o injecție. Pot să-ți o fac chiar eu, zise ea. Sau dacă vrei alminteri, îi pot chema pe gardienii de afară ca să mă ajute. Nu îți risipi energia fără rost, zise Zetka, adresându-se Veronicăi. Economisește-ți forțele dacă vrei să obții ce mi-ai cerut. Veronica se ridică, se întoarse în patul ei și o lăsă pe infirmieră să-și facă treaba.
A fost prima ei zi normal într-un azil de nebuni. Ieși din secție, luă cafeaua în marea sală de mese unde bărbații și femeile mâncau împreună. Observă că, spre deosebire de ce se arată în filme, scandaluri, urlete, bonlav care făceau gesturi demențiale, totul părea învăluit într-o aură de tăcere opresivă. Părea că nimeni nu dorea să-și împartă lumea interioară cu niște străini. După cafea, ieșiseră cu toții să facă o baie de soare. La drept vorbind, nu era pic de soare, temperatura era sub 0 grade, iar grădina era acoperită de zăpadă. Nu mă aflu aici ca să-mi apăr viața, ci ca să-mi o pierd, îi spuse Veronica unuia dintre infirmierii. Chiar și așa, tot trebuie să ieși pentru baia de soare. Nebun sunteți voi, nici nu e soare. E însă lumină și ea contribuie la calmarea pacienților. Din nefericire, iarna noastră ține mult. Dacă n-ar fi așa, am avea mai puțin de lucru. Era inutil să mai discute. Ieși să se plimbe nițel, privind peste tot în jurul ei și căutând pe ascuns un mod de evadare. Zidul era înalt, așa cum pretindeau constructorii vechilor cazarme, dar gheretele pentru santinele erau goale. Grădina era înconjurată de clădiri cu aspect militar, care azi adăpostau secții pentru bărbați, pentru femei, birourile administrației și dependințele personalului. La capătul unei prime inspecții rapide, notă că singurul loc realmente păzit era poarta principală, unde doi paznici verificau actele de identitate ale tuturor celor care intrau și ieșeau. Totul în creierul ei părea să revină la normal. Pentru a face un exercițiu de memorie, începu să încerce a-și aminti unele lucruri mărunte, precum locul unde își lăsa cheia de la cameră, discul pe care tocmai îl cumpărase, cea mai recentă cerere ce-i fusese făcută la bibliotecă. Sunt Zetka, zise o femeie, apropiindu-se de ea. Noaptea trecută nu putuse să o vadă la față. Stătuse ghemuită lângă patul ei tot timpul cât conversaseră. Trebuie să fie avut vreo 35 de ani și părea absolut normală. Sper că injecția nu ți-a produs multe neplăceri. Cu timpul, organismul se obișnuiește și calmantele își pierd efectul. Mă simt bine. Conversația noastră de astă noapte, sau ce mi-ai cerut, îți amintești? Perfect. Zetka o luă de braț și începură să se plimbe împreună printre numeroșii copaci desfrunziți din curtea interioară. Dincolo de ziduri se puteau zări munții pierzându-se în nori. E frig, dar e o dimineață frumoasă, spuse Zetka. E curios, dar depresia mea nu se manifesta niciodată în zilele ca asta, înnorate, cenușii, reci. Când vremea era așa, simțeam că natura era de acord cu mine. Îmi punea în evidență sufletul. Pe de altă parte, când se ivea soarele, copiii începeau să țopăie pe străzi. Toți eram încântați de frumusețea zilei, dar eu mă simțeam foarte rău. Ca și cum ar fi fost nedrept să se arate toată exuberanța aceea la care nu eram capabilă să particip. Cu delicatețe, Veronica se desprinse de brațul femeii. Nu-i plăceau contactele fizice. Ți-ai întrerupt fraza. Vorbeai de cererea mea. Este aici un grup. Sunt bărbați și femei care ar fi putut să obțină externarea, să fie acasă la ei, dar nu vor să plece. Explicațiile sunt multe. Vilet nu e atât de rău cum se spune, chiar dacă e departe de a fi un hotel de 5 stele. Aici toți putem spune ce gândim, putem face ce dorim, fără a ne atrage niciun fel de critică. La urma urmelor, ne aflăm într-un ospiciu. Când vin inspecții din partea guvernului și bărbații și femeile se comportă ca și cum ar fi într-un grad de nebunie periculoasă, cu atât mai mult cu cât unii dintre ei stau aici pe cheltuiala statului. Medicii știu asta. Se pare însă că există un ordin al patronilor ca situația să fie lăsată așa cum este, deoarece sunt mai multe paturi decât bolnavi. Și ei pot procura pastilele? Încearcă să intri în contact cu ei. Grupul și-l numesc frăția. Zetka arătă spre o femeie cu părul alb care conversa însuflețit cu alte femei mai tinere. O cheamă Mari, face parte din frăția. Întreabă pe ea.
Veronica dădu să pornească spre Marie, dar Zetka o opri. Nu, nu acum, se distrează. Nu va lăsa baltă ceva care îi face plăcere doar ca să se arate amabilă cu o străină. Dacă va reacționa prost, nu vei mai avea niciodată șansa de a te apropia de ea. Nebunii au încredere totdeauna în prima impresie. Veronica făcu haz de intonația pe care Zetka o dăduse cuvântului nebun, dar rămase neliniștită, fiindcă totul părea normal, prea bine. După atâția ani de când tot pleca de la serviciu la bar, de la bar în patul unui prieten, din pat la casa mamei, ea trăia acum o experiență la care n-ar fi visat niciodată. Azilul, nebunia, ospiciul, unde oamenii nu se simțeau rușinați dacă mărturiseau că sunt nebuni. Unde nimeni nu-și întrerupea ocupațiile plăcute numai ca să fie amabil cu ceilalți. Începu să aibă îndoieli dacă Zetka vorbea serios sau dacă era doar un comportament pe care bonlavii mentali îl adoptă pentru a se preface că trăiesc într-o lume mai bună decât ceilalți. Dar ce importanță avea asta? Trăia ceva interesant, diferit total, neașteptat. Închipuiește-ți un loc unde oamenii se prefac că sunt nebuni ca să facă exact ceea ce vor. Exact în clipa aceea, Veronica simți un junghi în inimă. Îi reveni în minte conversația cu medicul și se sperie. Vreau să mă plimb singură, îi spuse ea Zetkei. La urma urmelor, era și ea o nebună și nu era datoare să fie pe placul nimănui. Femeia se îndepărtă, iar Veronica rămase să contemple munții de dincolo de zidurile spitalului Vilet. I se păru că își face apariția o ușoară voință de a trăi, dar Veronica o alungă decis. Trebuie să-mi procur imediat pastilele. Reflectă la situația ei de acolo. Era departe de a fi ideală. Chiar dacă i-ar da posibilitatea de a trăi toate nebuniile ce i-ar trece prin cap, n-ar ști ce ar trebui să facă. Nu avusese niciodată vreo formă de nebunie. După câtva timp petrecut în grădină, merseră în sala de mese și mâncarea de prânz. Imediat după aceea, infirmierii conduseră atât pe bărbați cât și pe femei într-un living uriaș cu o mulțime de facilități. Mese, scaune, canapele, un pian, un televizor și ferestre ample prin care se putea vedea cerul cenușiu și norii joși. Niciuna nu avea gratii, fiindcă sala dădea în grădina. Ușile erau închise din pricina frigului, dar era suficient să învârtești o clanță rotundă și puteai ieși ca să te plimbi iarăși printre copaci. Cei mai mulți se duseră în fața televizorului. Alții priveau în gol, unii conversau încet cu sine, dar cine oare nu făcuse așa ceva la un moment dat în viață? Veronica observă că femeia cea mai bătrână, Mari, stătea acum lângă un grup mai mare într-un colț al uriașei săli. Alți pacienți se perindau prin preajmă, iar Veronica încercă să li se alăture. Voia să audă ce spun. Se strădui să-și ascundă cât mai mult intențiile. Dar când ajunse în apropierea lor, ei tăcură și toți ca unul o priviră. Ce doriți? Zise un domn bătrânel care părea liderul frăției. Nimic, treceam pe aici. Schimbară toți privirii între ei și făcură niște gesturi demențiale cu capul. Îi spuseră unul altuia. Doar trecea pe aici. Altul repetă cu glas mai tare și, în scurt timp, toți începură să strige aceleași vorbe. Veronica nu știa ce să facă și rămase paralizată de frică. Un infirmier mătăhălos și șmecher veni să îi scodească ce se întâmpla. Nimic, răspunse cineva din grup. Doar trecea pe aici. S-a oprit acolo, dar o să treacă mai departe. Tot grupul se prăpădi de râs. Veronica arboră un aer ironic, zâmbi, se întoarse și se îndepărtă, astfel încât nimeni să nu observe că îi se umpleau ochii de lacrimi. Ieși direct în grădină fără să pună nimic pe ea. Un infirmier încercă să o convingă să se întoarcă. Îndată se ivi însă altul care îi șopti ceva la ureche și amândoi o lăsară în pace în frig. N-avea rost să aibă grijă de sănătatea unei persoane oricum condamnate. Era confuză, încordată, iritată de ea însăși. Nu se lăsase niciodată atrasă în cursa unor provocări, învățase foarte devreme că trebuie să rămâi rece, distant,
ori de câte ori se ivește o nouă situație. Și totuși, nebunii aceia reușiseră să o facă să se simtă rușinată, speriată, furioasă, pornită să-i ucidă, să-i rănească, aruncându-le vorbe pe care nu ar fi îndrăznit să le pronunțe. Pe semne că pastilele sau tratamentul care o scosese din comă, o transformaseră într-o femeie fragilă, incapabilă să reacționeze din proprie inițiativă. În adolescență se confruntase cu situații mult mai rele, dar acum pentru prima dată nu izbutise să-și stăpânească plânsul. Se impunea să redevină ea însăși, să poată reacționa cu ironie, să simuleze că jignirile nu o ating niciodată, că le e superioară tuturora. Cine oare din acel grup avusese curajul de a-și dori moartea? Cine dintre oamenii aceia s-ar fi încumetat să o învețe ceva despre viață, când stăteau toți ascunși în dărătul zidurilor de la Villette? Nu voia să depindă niciodată de ajutorul lor, chiar de-ar fi trebuit să aștepte încă 5 sau 6 zile ca să moară. O zi a și trecut, mai rămân doar 4 sau 5. Se plimbă nițel lăsând ca frigul sub 0 grade să intre în corp și să-i potolească sângele care curgea precipitat, inima care îi bătea prea repede. Foarte bine, iată-mă deci cu ceasurile literalmente numărate și dând importanță comentariilor unor oameni pe care nu i-am văzut niciodată și pe care, în scurt timp, nici nu-i voi mai vedea. Și tot eu sufăr, mă irit, vreau să atac și să mă apăr. De ce să-mi pierd vremea cu așa ceva? Realitatea e însă că puținul timp care îi mai rămăsese și îl cheltuia ca să lupte pentru spațiul său, într-o ambianță străină, unde era obligatoriu să reziști pentru ca să nu-ți impună ceilalți regulile lor. Nu-i posibil. N-am fost așa niciodată. Nu m-am luptat niciodată pentru prostii. Se opri în mijlocul grădinii înghețate. Tocmai pentru că își dăduse seama că totul e o prostie, avea să accepte până la urmă ceea ce viața îi impusese în chip firesc. În adolescență descoperise că era prea devreme ca să aleagă. Acum, în tinerețe, se convinsese că era prea târziu ca să se schimbe. Și pe ce-și cheltuise toate energiile până acum, încercând să facă astfel încât să-și continue viața neschimbată. Își sacrificase multe dorințe pentru ca părinții ei să o iubească și mai departe la fel cum o iubeau când era mică, deși era conștientă că adevărata dragoste se schimbă cu trecerea timpului, crește și descoperă noi moduri de a se exprima. Într-o zi, când o auzise pe mama ei spunându-i plânsă toată că se isprăvise cu căsătoria sa, Veronica porni în căutarea tatălui ei, plânse, amenință și îi smulse în cele din urmă promisiunea că n-avea să mai plece de acasă, fără a-și imagina ce preț mare trebuiau să plătească cei doi din acest motiv. Când se hotărâ să-și facă rost de o slujbă, renunță la o propunere ispititoare într-o companie care tocmai se instalase în țara ei de curând creată, acceptând să lucreze la biblioteca publică, unde banii erau puțini, dar siguri. Avea să lucreze zi de zi după același orar, dându-le clar de înțeles șefilor săi să nu o privească drept o amenințare. Ea era mulțumită, nu pretindea să lupte ca să avanseze, tot ce dorea era salariul la sfârșitul lunii. Și-a închiriat o cameră la mănăstire, deoarece călugărițele pretindeau ca toate chiriașele să se întoarcă la o oră precisă, după care lăsau cheia la poartă. Cine rămânea afară era obligat să doarmă pe stradă. Astfel, ea le putea prezenta totdeauna o scuză adevărată iubiților săi, spre a nu fi silită să petreacă noaptea în hoteluri sau în paturile altora. Când visa să se căsătorească, se imagina mereu într-o mică vilă, cu un bărbat total diferit de tatăl său, care să câștige suficient ca să-și întrețină familia și să fie mulțumit că stau amândoi împreună într-o casă cu un cămin, unde să ardă focul și să privească munții acoperiți de zăpadă. Se educase astfel încât să le poată oferi bărbaților o cantitate exactă de plăcere, nici mai mult, nici mai puțin, doar strictul necesar. Nu se supăra pe nimeni, deoarece ar fi însemnat să fie nevoită a reacționa, a combate un dușman spre a trebui apoi să suporte urmări neprevăzute ca răzbunare. După ce i-a reușit aproape tot ce își dorise în viață, a ajuns la concluzia că existența ei era lipsită de sens,
din cauza că toate zilele erau la fel, și se hotărâse să moară. Veronica se întoarse înăuntru și se îndreptă către grupul reunit într-unul din colțurile sălii. Oamenii conversau cu însuflețire, dar tăcură la sosirea ei. Se duse direct la bărbatul mai vârstnic, care părea a fi șeful. Înainte ca altcineva să o poată opri, îi aplică pe obraz o palmă răsunătoare. "Răspunzi?" îl întrebă ea tare, pentru ca să audă toată sala. "Nu faci nimic?" "Nu." Bărbatul își duse mâna la față. Un firișor de sânge îi se prelinse din nas. "N-o să ne mai deranjez multă vreme." Ea părăsi livingul și se duse la ea în salon cu un aer triumfător. Făcuse ceva ce nu mai făcuse niciodată în viața ei. Trecură 3 zile după incidentul cu grupul pe care Zetka îl numea frăția. Regreta palma dată, nu fiindcă i-ar fi fost frică de reacția bărbatului, ci pentru că făcuse ceva diferit. Pe scurt, putea sfârși convinsă că viața merita osteneala, o suferință inutilă, de vreme ce trebuia oricum să părăsească lumea aceasta. Singurul ei răspuns a fost să se îndepărteze de tot și de toți, să încerce cu orice chip să fie așa cum era înainte, să respecte ordinele și regulamentele din bilet. Se adaptă rutinei impuse de casa de sănătate. Culcarea de vreme, cafeaua de dimineață, plimbarea prin grădină, sala de odihnă, iarăși o plimbare prin grădină, cina, televizorul și patul. Înainte de a se culca, apărea întotdeauna o infirmieră cu medicamentele. Toate celelalte femei luau pastile, ea era singura care îi se făcea o injecție. Nu s-a opus niciodată. A vrut doar să știe de ce administrau atâtea sedative, întrucât nu avusese niciodată probleme cu somnul. I-au explicat că injecția nu era un somnifer, ci un remediu pentru inimă. Și astfel, supunându-se rutinei, zilele din ospiciu începuseră să fie la fel. Când sunt la fel, trec mai repede. Încă 2-3 zile și nu va mai fi nevoie să se spele pe dinți sau să se pieptene. Veronica simțea cum inima îi slăbește rapid. Își pierdea suflul cu ușurință, simțea dureri în piept, nu avea poftă de mâncare și amețea la cel mai neînsemnat efort. După incidentul cu frăția se gândise uneori. Dacă aș putea alege, dacă aș fi înțeles mai înainte că zilele mele erau la fel fiindcă așa le doream eu, poate... Răspunsul era însă întotdeauna același. Nu există niciun poate, fiindcă nu există alegere. Și pacea lăuntrică se reinstala pentru că totul era determinat. În perioada aceasta dezvoltă o relație, nu o prietenie, căci prietenia pretinde o lungă conviețuire, ceea ce ar fi fost imposibil, cu Zetka. Jucau cărți, ceea ce face ca timpul să treacă mai repede, și uneori se plimbau amândouă în tăcere prin grădină. În dimineața acelei zile, imediat după cafea, toți ieșiseră pentru baia de soare, așa cum pretindea regulamentul. Un infirmier ceru însă ca Zetka să se întoarcă în infirmerie, întrucât era ziua de tratament. Veronica era împreună cu ea, bându-și cafeaua și ascultă comentariul. "Ce e tratamentul ăsta?" "E un procedeu vechi, din anii 60, dar medicii cred că poate accelera recuperarea. Vrei să vezi?" "Ai spus că ai o depresie. Nu-i de ajuns să iei medicamentul care să-ți refacă substanța lipsă?" "Vrei să vezi?" insistă Zetka. "Înseamnă să ieși din rutină," gândi Veronica. "Înseamnă să descoperi lucruri noi când nu mai ai nevoie să înveți nimic, doar să ai răbdare." Dar curiozitatea a fost mai puternică și dădu afirmativ din cap. "Asta nu e o expoziție," protestă infirmierul. "Ea o să moară și n-a văzut nimica. Las-o să vină cu noi." Veronica văzu cum femeia, păstrând încă un zâmbet pe buze, era legată de pat. "Spune-i ce se întâmplă," i se adresă infirmierului Zetka. "Altfel o să se sperie." El se întoarse către ea și arătă o injecție. Părea fericit să fie tratat ca un medic care le explică stagiarilor procedurile corecte și tratamentele adecvate. "În seringa asta e o doză de insulină," zise el, dând cuvintelor sale un ton grav și tehnic.
Ea e utilizată pentru diabetici ca să combată glicemiile ridicate. Dar când doza este mult mai mare decât cea obișnuită, scăderea glicemiei provoacă o stare de comă. Lovi ușor acul, elimina aerul și o injectă intravenos în piciorul drept al zetcăi. Exact asta o să se întâmple acum. Ea o să intere într-o comă indusă. Să nu vă speriați dacă ochii o să-i devină sticloși și să nu vă așteptați să vă recunoască atâta timp cât o să rămână sub efectul medicației. E ceva oribil, inuman. Oamenii luptă ca să iasă, iar nu ca să intre în comă. Oamenii luptă ca să trăiască, nu ca să se sinucidă, răspunse infirmierul, dar Veronica ignoră provocarea. Și starea de comă lasă organismul în repaus. Funcțiile lui sunt drastic reduse, tensiunea existentă dispare. În timp ce vorbea, injecta lichidul, iar ochii zetcă își pierdeau treptat strălucirea. Fi liniștită, îi spunea Veronica. Ești absolut normală. Istoria pe care mi-ai povestit-o despre rege... Nu vă pierdeți timpul. Nu mai poate să vă audă. Femeia întinsă în pat și care, cu câteva minute mai înainte, părea lucidă și plină de viață, avea acum ochii ațintiți într-un punct oarecare, iar din gură ieșea un lichid spumos. Ce faceți? Îi strigă ea infirmierului. Datoria. Veronica a început să o cheme pe Zetka, să strige, să amenințe cu poliția, cu ziarele, cu drepturile omului. Păstrați-vă calmul. Chiar și într-un sanatoriu trebuie respectate anumite reguli. Văzu că bărbatul vorbea serios și o cuprinse frica. Cum însă nu mai avea nimic de pierdut, strigă mai departe. Din locul unde se afla, Zetka putea vedea salonul cu toate paturile goale, afară de unul, în care zăcea trupul ei legat și alături o fată care îl privea înfricoșată. Fata nu știa că femeia din pat își avea toate funcțiile biologice în perfectă stare de funcționare, dar sufletul ei era în aer, aproape de tavan, cuprins de o pace profundă. Zetka întreprindea o călătorie astrală, fapt ce constituise o surpriză în timpul primului ei șoc de insulină. Nu discutase cu nimeni. Se afla acolo doar ca să-și trateze o depresie și voia să părăsească pentru totdeauna locul acela, de îndată ce condițiile aveau să-i o permită. Dacă ar fi început să comenteze că ieșise din propriul corp, s-ar fi putut crede că e mai nebună decât la sosirea în bilet. În acest timp, după ce se întorsese în corp, începuse să citească despre cele două teme, șocul de insulină și strania senzație de plutire în spațiu. Nu găsise mare lucru despre tratament. Aplicat pentru prima dată pe la 1930, fusese complet eliminat din spitalele de psihiatrie din cauza riscului de a-i provoca pacientului daune irreversibile. Odată, în timpul unei ședințe de șoc, vizitase sub formă de corp astral biroul doctorului Igor, chiar în clipa când el discuta despre acest subiect cu unul din patronii azilului. E o crimă, zicea el, dar este mai ieftin și mai rapid, răspunse unul dintre acționari. Și în afară de asta, cui pasă de drepturile nebunului? Nimeni nu o să reclame nimic. Chiar și așa, unii medici tot îl mai considerau ca pe o formă rapidă de a trata depresia. Zetka își procurase și ceruse cu un împrumut toate textele care se ocupau de șocul insulinic, mai ales de relatările pacienților care mai trecuseră prin el. Istoria era mereu aceeași, orori peste orori, fără ca vreunul din ei să fi încercat ceva asemănător cu ceea ce ea însăși trăia în clipa aceea. Trăsese concluzia pe deplin îndreptățită că nu exista niciun fel de relație între insulină și senzația de ieșire a conștiinței din corp. Cu totul dimpotrivă, acel tip de tratament tindea să diminueze capacitatea mentală a pacientului. Începu să facă cercetări despre existența sufletului, parcurse câteva cărți de ocultism, până când, într-o bună zi, dădu în cele din urmă peste o vastă literatură care descria cu exactitate ceea ce experimenta ea însăși. Se numea călătoria astrală și multe persoane trecuseră prin așa ceva. Unele se hotărâseră să descrie ceea ce simțiseră, iar altele ajunseseră chiar să dezvolte tehnici de provocare a ieșirii din corp.
Zetka cunoștea acum pe de rost aceste tehnici și le utiliza noapte de noapte ca să meargă oriunde voia. Relatările experiențelor și viziunilor variau toate, însă aveau câteva puncte comune. Zgomotul ciudat și iritant care precedă separația dintre corp și spirit, urmat de un șoc, de o pierdere rapidă a conștiinței, iar apoi pacea și bucuria de a pluti în văzduh, prins de corp cu un cordon argintiu, un cordon care se putea întinde la nesfârșit, deși circulau legende cum că omul ar muri dacă s-ar întâmpla ca firul acela argintiu să se rupă. Experiența ei arătase însă că putea merge cât de departe voia și cordonul nu se rupea niciodată. Dar, în general vorbind, cărțile fuseseră foarte utile și o învățaseră să profite din ce în ce mai mult de călătoria astrală. Învățase bună oară că atunci când voia să treacă dintr-un loc în altul, trebuia să dorească să se proiecteze în spațiu, reprezentându-și mental unde voia să ajungă. Contrar parcursului făcut de avioane care pleacă dintr-un loc și străbat o anumită distanță ca să ajungă în alt punct, călătoria astrală se făcea prin tunele misterioase. Își reprezenta mental un loc, intra în tunelul respectiv cu o viteză uluitoare și locul dorit își făcea apariția. Tot mulțumită cărților își pierduse teama de creaturile care populau spațiul. Azi nu era niciuna în salonul de spital, dar prima dată când ieșise din corpul său întâlnise multă lume care o privea, amuzându-se de figura ei mirată. Prima reacție a fost să creadă că erau morți, năluci care populau clădirea. Mai apoi, cu ajutorul cărților și din proprie experiență, și-a dat seama că în afara câtorva spirite care își părăsiseră definitiv trupul și rătăceau pe acolo, erau printre ele mulți înși la fel de vii ca și ea, care foloseau tehnica ieșirii din trup sau care nu erau conștienți de ceea ce se întâmpla pentru că, în cine știe ce colț de lume, dormeau profund, în timp ce spiritele lor rătăceau libere prin lume. Azi, având loc ultima sa călătorie astrală cu ajutorul insulinei și cum vizitase cabinetul doctorului Igor și știa că era gata să-i facă externarea, se hotărâ să se plimbe prin vilet. Din clipa în care avea să treacă pragul porții de ieșire, n-avea să se mai întoarcă niciodată acolo, nici măcar cu spiritul, așa că voia să și-a rămas bun acum. Să și-a rămas bun. Aceasta era partea cea mai dificilă. Odată aflat într-un azil psihiatric, te obișnuiești cu o libertate care există în lumea nebuniei și sfârșești prin a te vicia. Nu mai trebuie să-ți asumi responsabilități, să lupți pentru pâinea zilnică, să ai grijă de lucruri repetitive și detestate. Poți rămâne ceasuri întregi privind un tablou sau făcându-ți planurile cele mai absurde cu putință. Totul este tolerabil, fiindcă la urma urmelor ești bolnav mental. Cum avusese ea însăși prilejul de a constata pe propria piele, cea mai mare parte dintre pacienți prezintă o ameliorare considerabilă de îndată ce pășesc într-un ospiciu. Nu mai sunt nevoiți să-și ascundă simptomele, iar ambianța familiară îi ajută să-și accepte propriile nevroze și psihoze. La început, Zetka fusese fascinată de vilet și ajunsese chiar să se gândească după vindecare să facă parte din frăție. A înțeles însă că dacă era prudentă, putea face și afară tot ce îi plăcea, atâta timp cât făcea față provocărilor vieții de toate zilele. Era suficient, cum spusese cineva, să-și mențină nebunia sub control. Putea să plângă, să se simtă iritată ca orice ființă umană normală, fără a uita niciodată că acolo sus, spiritul ei râdea de toate împrejurările dificile. În scurt timp avea să se întoarcă acasă la copii, la soțul său. Partea aceasta a vieții își are și ea farmecele sale. Sigur că avea să-i fie greu să-și găsească de lucru. În definitiv, într-un oraș mic, poveștile circulă cu iuțeală și internarea ei la vilet era deja știută multora. Dar soțul ei câștiga suficient ca să-și întrețină familia, iar ea putea să profite de timpul liber spre a continua să întreprindă călătorii astrale, fără efectul periculos al insulinei. Un singur lucru nu voia să-l experimenteze din nou, cauza care o adusese la vilet. Depresia. Medicii spuneau că o substanță recent descoperită, serotonina,
era răspunzătoare printre altele de starea de spirit a ființei umane. Lipsa serotoninei intervenea în capacitatea de concentrare pentru a munci, a dormi, a mânca și în aptitudinea de a te bucura de clipele agreabile ale vieții. Când această substanță este complet absentă, omul simte disperare, pesimism, senzație de inutilitate, oboseală exagerată, dificultăți în luarea deciziilor, cufundându-se până la urmă într-o permanentă tristețe, care îl duce la o apatie totală sau la sinucidere. Alți medici mai conservatori susțineau că răspunzătoare pentru depresie sunt schimbările drastice intervenite în viața cuiva, precum schimbarea țării, pierderea unei ființe iubite, divorțul, creșterea obligațiilor profesionale sau de familie. Unele studii moderne bazate pe numărul de internări din perioada de iarnă și de vară indicau lipsa de lumină solară ca unul dintre elementele cauzatoare ale depresiei. În cazul Zetkăi, motivele însă erau mai simple decât presupunerile celorlalți. Un bărbat ascuns în trecutul ei, sau mai bine zis, fantasma dezvoltată în jurul unui bărbat pe care îl cunoscuse cu mult timp înainte. Ce prostie, depresie, nebunie, din pricina unui bărbat despre care nu știa nici măcar pe unde locuiește, dar pentru care făcuse în tinerețe o pasiune răvășitoare, întrucât ca toate celelalte fete de vârsta ei, Zetka era o ființă absolut normală și trebuia să treacă prin experiența iubirii imposibile. Doar că spre deosebire de prietenele sale care doar visau la iubirea imposibilă, Zetka se hotărâse să meargă mai departe, încercând să-și o realizeze. El trăia de cealaltă parte a oceanului și aș vânduse tot ce avea ca să-i se alăture. Bărbatul era însurat, ea acceptă rolul de amantă, făcând planuri secrete pentru ca într-o bună zi să-l cucerească ca și soț. El nu avea timp nici pentru sine, dar ea se resemnă să petreacă zile și nopți într-o cameră de hotel ieftin, în așteptarea rarelor lui apeluri telefonice. În ciuda faptului că era gata să suporte orice, relația nu s-a stabilizat. El nu i-o spusese niciodată, dar la un moment dat Zetka a înțeles că nu mai era binevenită și s-a întors în Slovenia. A petrecut câteva luni hrănindu-se prost, rememorându-și fiecare clipă când fuseseră împreună, retrăind în mit momentele de bucurie și de plăcere în pat, încercând să găsească vreo cale care să-i promită să mai creadă în viitorul acelei relații. Prietenii ei erau îngrijorați, dar ceva în inima Zetkăi îi spunea că era un fapt trecător. Procesul de creștere a unui ins pretinde un anumit preț pe care ea îl plătea fără a se plânge. Și așa a și fost. Într-o bună dimineață s-a trezit cu o imensă voință de a trăi, s-a hrănit cum de multă vreme nu mai făcuse și a pornit în căutarea unei ocupații. Găsise nu numai un post, ci și atențiile unui tânăr frumos, inteligent, curtat de multe femei. Un an mai târziu se căsătorise cu el. A stârnit deopotrivă invidia și laudele prietenelor. Cei doi s-au stabilit într-o casă confortabilă cu o grădină ce dădea spre râu. Au avut copii și au călătorit în timpul verii prin Austria sau prin Italia. Când Slovenia s-a decis să se separe de Iugoslavia, soțul ei a fost concentrat. Zetka era sârboaică, adică reprezenta dușmanul, și viața ei amenință să se prăbușească. În cele 10 zile de tensiune care urmaseră, cu trupele gata să se înfrunte și fără ca nimeni să știe precis ce rezultat avea să aibă declarația de independență și cât sânge avea să fie vărsat pentru ea, Zetka își dădu seama cât de mult îl iubea. Își petrecea tot timpul rugându-se unui Dumnezeu ce îi se păruse până atunci distant, dar care acum îi era singura salvare. Le făgădui orice sfinților și îngerilor, doar ca să-și vadă bărbatul întors acasă. Și așa a și fost. El s-a întors, copiii s-au putut duce la școli unde se preda în limba slovenă, iar amenințarea războiului se deplasă în Croația, Republica vecină. Trecuseră 3 ani. Războiul dintre Iugoslavia și Croația se mută în Bosnia și începuseră să circule relatări despre masacrele comise de către sârbi. Zetkăi se păru nedrept să socotești că o națiune întreagă e criminală,
din cauza exceselor unor scelerați. Viața sa a început să capete un sens la care nu se așteptase nici când. Își apără cu mândrie și curaj poporul, scriind în ziare, apărând la televiziune, organizând conferințe. Nimic din toate acestea nu dăduse vreun rezultat. Străinii continuau și astăzi să creadă că toți sârbii erau răspunzători pentru atrocități, dar Zetka știa că își făcuse datoria și nu își părăsise frații într-un moment dificil. Se bizuise în acest scop pe sprijinul soțului său sloven, al copiilor și al persoanelor care nu se lăsau manipulate de mașinile de propagandă ale ambelor tabere. Într-o seară, trecând prin fața statuii lui Preseren, marele poet sloven începu să reflecteze la viața lui. La 34 de ani, el intrase odată într-o biserică și zărise o adolescentă, Giulia, de care se îndrăgostise nebunește. Asemeni vechilor menestreli, a început să-i scrie poeme în speranța de a se căsători cu ea. S-a întâmplat ca Giulia să fie fiica unei familii din înalta burghezie și în afara acelei vederi întâmplătoare din biserică, n-a mai izbutit niciodată să ajungă în apropierea ei. Dar acea întâlnire i-a inspirat cele mai frumoase versuri și a creat legenda din jurul numelui său. În mica piață centrală, statuia poetului își menține ochii ațintiți într-o anumită direcție. Cine îi va urmări privirea va descoperi de cealaltă parte a pieței un chip de femeie sculptat în peretele unei case. Acolo locuia Giulia. Și dacă s-ar fi luptat mai mult? Inima Zetkei îi bătu violent, era poate un presentiment rău, un accident cu copiii ei. Se întoarce alergând acasă, se uitau la televizor și mâncau floricele. Tristețea însă nu-i trecu. Zetka se culcă, dormia aproape 12 ore și când se trezi, nu se simți în stare să se scoale. Istoria scriitorului îi readusese în minte imaginea celui prim iubit al ei, despre care nu mai știa nimic. Și Zetka se întreba, am insistat oare destul? Ar fi trebuit să-mi accept rolul de amantă, în loc de a dori ca lucrurile să meargă potrivit așteptărilor mele? Am luptat oare pentru prima mea dragoste tot așa cum am luptat pentru poporul meu? Zetka se încredință că așa făcuse, dar tristețea nu-i trecea. Ceea ce înainte îi se părea paradisul, casa de lângă râu, soțul pe care îl iubea, copiii mâncând floricele în fața televizorului, începu să se transforme într-un infern. Azi, după multe călătorii astrale și multe întâlniri cu spirite evoluate, Zetka știa că toate acestea erau fleacuri. Își folosise iubirea imposibilă ca pe o scuză, ca pe un pretext pentru a rupe legăturile cu viața pe care o ducea și care era departe de a fi ceea ce aștepta de la ea. Cu 12 luni în urmă, situația însă era alta. Începuse să-l caute frenetic pe bărbatul din depărtare, cheltuise o avere pe convorbiri internaționale, dar el nu mai locuia în același oraș și îi fusese imposibil să-l localizeze. Trimisese scrisori expres care până la urmă îi fuseseră returnate. Luase legătura cu toți prietenii și prietenele care îl cunoșteau, dar nimeni nu avea nici cea mai vagă idee ce se întâmplase cu el. Soțul ei nu era la curent cu nimic și faptul acesta o scotea din minți, pentru că ar fi trebuit cel puțin să intre cumva la bănuieli, să-i facă o scenă, să se lamenteze, să o amenințe cu o aruncă în stradă. Ajunsese să fie sigură că telefonistele internaționale, poșta, prietenele fusese rămituite de el, că el simula indiferența. Își vându bijuteriile pe care le primise la nuntă și cumpără un bilet de avion spre cealaltă parte a oceanului, până când cineva o convinse că America e un teritoriu imens și n-avea rost să te duci acolo fără a ști precis unde vrei să ajungi. Într-o după-amiază se culcă în pat, suferind de iubire cum nu mai suferise vreodată, nici chiar când fusese nevoită să se întoarcă la oribila viață cotidiană. Petrecu noaptea și toată ziua următoare în cameră. Și încă o zi. În cea de-a treia zi, soțul ei chemă un medic, cât de grijuliu era, cât era de atent cu ea. Oare bărbatul acesta chiar nu pricepea că Zetka încerca să se întâlnească cu altul, să comită adulter, să schimbe viața de femeie respectată cu cea unei simple amante neștiute? Să-și părăsească casa, copiii pentru totdeauna? Medicul sosi,
Ea avea o criză de nervi, închise ușa cu cheia și nu o deschise decât după ce el pleca. O săptămână mai târziu nu mai era în stare nici să meargă la toaletă și începu să-și facă nevoile în pat. Nu mai gândea. Capul lui era complet absorbit de fragmentele de amintiri despre bărbatul care era convinsă o căuta și el fără a izbuti să o găsească. Soțul ei, iritat de generos, îi schimba așternuturile, o mângâia pe cap, îi spunea că totul o să se termine cu bine. Copiii nu mai intrau în cameră de când îl pălmuise pe unul din ei fără niciun motiv, iar apoi căzuse în genunchi, îi sărutase picioarele rugându-l să o ierte, sfâșiindu-și cămașa de noapte ca să-și arate deznădejdea și părerea de rău. După încă o săptămână, timp cât scuipase mâncarea ce îi se oferea, intrase și evadase din realitate în mai multe rânduri, petrecuse nopți întregi fără să închidă ochii și zile întregi dormind. Doi bărbați intraseră la ea în cameră fără să bată la ușa. Unul din ei o imobiliză, celălalt îi făcu o injecție și se trezise la vilet. Depresie, îl auzise pe medic spunându-i soțului ei, provocată uneori de cele mai banale motive. Îi lipsește un element chimic, serotonina din organism. De la înălțimea tavanului secției, Zetka văzu un infirmier venind cu o seringă în mână. Fata era tot acolo, nemișcată, încercând să stea de vorbă cu trupul său, disperată de privirea ei goală. Vreme de câteva clipe, Zetka reflectă la posibilitatea de a-i povesti tot ce s-a întâmplat, dar apoi se răzgândi. Oamenii nu învață niciodată nimic din ceea ce li se povestește. E nevoie să descopere totul ei înșiși. Infirmierul îi înfipse acul în braț și injectă glucoză. Ca și cum ar fi fost împins de un braț enorm, spiritul ei se desprinse din plafonul salonului, trecu într-o viteză uriașă printr-un tunel negru și se întoarse în corp. Ei, Veronica! Fata avea o mină speriată. Ești bine? Da. Din fericire am scăpat de tratamentul ăsta periculos care nu o să se mai repete. De unde știi? Aici nu au respect pentru nimeni. Zetka știa pentru că fusese în chip de corp astral în cabinetul doctorului Igor. Știu, dar nu am cum să-ți explic. Ții minte prima întrebare pe care ți-am pus-o? Ce e un nebun? Exact. De data asta o să-ți răspund fără povești. Nebunia este incapacitatea de a-ți împărtăși ideile. Ca și cum ai fi într-o țară străină, ai vedea totul, ai înțelege ce se întâmplă în jurul tău, dar ai fi incapabil să te explici și să fii ajutată pentru că nu înțelegi limba vorbită acolo. Toți am simțit asta. Toți, într-un fel sau altul, suntem nebuni. De cealaltă parte a ferestrei zăbrelite, cerul era plin de stele, cu o lună în primul pătrar, înălțându-se dintre munți. Poeților le place luna plină, scriu mii de versuri despre ea, dar Veronica era pasionată de semiluna aceea, deoarece avea încă loc să mai crească, să-și umple de lumină toată suprafața, înaintea inevitabilei decăderi. Simți dorința de a merge până la pianul din sala de odihnă pentru a sărbători noaptea aceea cu o sonată frumoasă pe care o învățase în colegiu. Uitându-se la cer, avea o indescriptibilă senzație de bine, ca și cum infinitul universului i-ar fi pus în evidență și propria eternitate. De dorința ei o despărțeau însă o ușă de oțel și o femeie care nu mai isprăvea cu cititul unei cărți. În plus, nimeni nu cânta la pian în toiul nopții. Ar fi sfârșit prin a trezi toată vecinătatea. Veronica râse. Vecinătatea consta în saloanele pline de nebuni, nebuni umpluți la rândul lor cu medicamente de dormit. Senzația de bine îi stăruia totuși. Se dădu jos și merse până la patul Zetkei, dar aceasta dormea profund, pe semne ca să se recupereze după experiența oribilă prin care trecuse. Întoarce-te în pat, zise infirmiera. Fetele cu minți visează acum îngerași sau iubiți. Nu mă trata ca pe un copilaș. Nu sunt o nebună liniștită care se sperie din orice. Sunt furioasă, am crize de isterie. Nu-mi respect nici viața mea, nici pe a celorlalți. Oricum, azi sunt un pachet de nervi.
M-am uitat la lună și vreau să stau de vorbă cu cineva. Infirmiera o privi surprinsă de reacția ei. Ți-e frică de mine? Insistă Veronica. Mai am o zi, două până la moarte. Ce-am de pierdut? De ce nu faci o plimbare, fetițo, ca să mă las să-mi termin cartea? Pentru că aici e o închisoare și e o temnicieră care se preface că citește o carte, doar ca să ne arate nouă că este femeie inteligentă. În realitate însă ea e atentă la fiecare mișcare din salon și păzește cheile de la ușă ca pe o comoară. Se vede treaba că regulamentul sună așa și ea îi se supune, fiindcă astfel își poate manifesta autoritatea pe care în viața de toate zilele, cu bărbatul și copiii ei, nici nu o are. Veronica tremura fără a înțelege la drept vorbind de ce. Cheile? Întrebă infirmiera. Ușa e mereu descuiată. Doar nu-ți închipui că aș rămâne zăvorât aici cu o liotă de bonlav psihici. Cum? Ușa e descuiată? Acum câteva zile am vrut să ies de aici și femeia a venit cu mine până și la toaletă ca să mă supravegheze. Ce tot vorbești? Nu mă lua în serios, continuă infirmiera. De fapt, nici nu e nevoie de multă pază din cauza pastilelor de dormit. Tremur de frig? Nu știu. Cred că e ceva cu inima. Dacă vrei, du-te și fă-ți plimbarea. Adevărul e că mi-ar fi făcut plăcere să cânt la pian. Livingul e izolat și pianul de acolo nu deranjează pe nimeni. Fă ce vrei. Tremurul Veronicăi se prefăcu în suspine, abia auzite, timide, abia stăpânite. Se lăsă în genunchi și își rezămă fruntea de gâtul femeii, izbucnind în plâns. Infirmiera își lăsă cartea, o mângâie pe păr, așteptând ca valul de tristețe și plânset să treacă de la sine. Rămaseră așa amândouă vreo jumătate de oră. Una plângând, fără a spune de ce, alta consolând-o fără să știe motivul. Suspinele se opriră în cele din urmă. Infirmiera se ridică, o luă de braț și o conduse până la ușă. Am o fată de vârsta dumitale. Când ai ajuns aici plină de perfuzii și tuburi, m-am tot întrebat de ce o fată frumoasă, tânără, cu toată viața înaintea ei, se hotărăște să se omoare. Curând au început să circule povești. Scrisoarea pe care ai lăsat-o și despre care n-am crezut niciodată că ar fi adevăratul motiv și zilele numărate din cauza unei afecțiuni incurabile la inimă. Chipul fiicei mele nu-mi ieșea din cap, dacă se decide și ea să facă ceva asemănător. De ce încearcă unii să meargă în contra cu ordinea firească a vieții, și anume cu lupta de a supraviețui cu orice preț? Tocmai de asta plângeam, zise Veronica. Atunci când am înghițit pastilele, voiam să ucid o ființă pe care o detestam. Nu știam că există în mine și alte Veronici pe care le-aș putea iubi. Ce ne face oare să ne detestăm? Poate lașitatea, sau teama veșnică de a fi greșit, de a nu face ce așteaptă ceilalți de la noi. Acum câteva minute eram veselă, uitasem de condamnarea mea la moarte. Când mi-am reamintit de situația în care mă aflu, m-am speriat. Infirmiera deschise ușa și Veronica ieși. Nu putea să mă întrebe așa ceva. Ce vrea să știe? De ce am plâns? Poate nu știe că sunt o persoană absolut normală, cu dorințe și spaime ca toată lumea, și cu o întrebare ca asta, deși acum e târziu, mă poate face să intru în panică. Pe când străbătea culoarele iluminate de aceeași lampă slabă ca și salonul, Veronica își dădea seama că era prea târziu. Acum nu-și mai putea stăpâni frica. Trebuie să mă controlez. Fac parte dintre cei care duc până la capăt ceea ce au hotărât să facă. E drept că dusese până la ultimele consecințe multe lucruri în viață, dar numai pe cele fără importanță, cum ar fi să țină supărările până când le rezolva prezentatul scuzelor, sau să nu mai ia legătura cu un bărbat pe care îl iubea, doar pentru că îi se părea că relația cu el nu ducea la nimic. Fusese intransigentă tocmai în direcția cea mai lesnicioasă. Să-și dovedească sieși cât era de puternică și de indiferentă, când de fapt era o femeie vulnerabilă care nu izbutise niciodată să se evidențieze la învățătură, în competițiile sportive din școală, în încercarea de a menține armonia casei.
Își depășise defectele minore doar ca să fie distrusă de lucrurile importante și fundamentale. Izbutea să-și cultive o aparență de femeie independentă, când de fapt avea o nevoie disperată de tovărășie. Când sosea undeva, toți o priveau, dar de obicei și încheia seara de una singură, în mănăstire, uitându-se la televizorul pe care nici măcar nu-l regla cum se cade. Le dăduse tuturor prietenilor să impresia că reprezintă un model demn de invidiat și își risipise cea mai mare parte din energie, încercând să se comporte la înălțimea imaginii pe care și-o crease de dragul ei. Din pricina asta nu-i rămăsese niciodată putere și pentru ea, o ființă care, asemenea tuturor oamenilor, avea nevoie de ceilalți ca să fie fericită. Ceilalți erau însă atât de dificili, aveau reacții imprevizibile, trăiau împresurați de interdicții, se comportau ca și ea, arătându-se indiferenți față de orice. Când venea cineva cu o mai mare deschidere pentru viață, fie îl respingeau numai decât, fie îl făceau să sufere, socotindu-l inferior și naiv. Foarte bine impresionase poate pe mulți cu energia și hotărârea ei, dar unde ajunsese cu asta? În vid, în singurătatea totală, la vilet, în anticamera morții. Remușcarea pentru tentativa de sinuciderei reveni și Veronica o alungă iarăși cu fermitate, căci acum simțea ceva ce nu-și îngăduise niciodată. Ura. Ură. Ceva aproape la fel de fizic ca pereții sau pianele sau infirmierele ar fi putut aproape atinge cu mâna energia distructivă care îi țâșnea din trup. Lăsă ca sentimentul acesta să iasă la vedere, fără a se preocupa dacă era bun sau rău, gata cu autocontrolul, cu măștile, cu atitudinile decente. Acum, Veronica voia să-și petreacă ultimele 2-3 zile de viață, comportându-se cât mai deplasat cu putință. Începuse prin a-l pălmui pe un bărbat mai bătrân, avusese o ciocnire cu un infirmier, refuzase să fie simpatică și să converseze cu ceilalți, când voia să rămână singură, iar acum era suficient de liberă ca să simtă ura, fiind totuși destul de deșteaptă ca să nu înceapă să facă totul praf în jurul ei, pentru a fi silit apoi să-și petreacă tot restul zilelor sub efectul sedativelor, într-un pat de spital. În clipa aceea simțea ură față de orice, față de ea însăși, de lume, de scaunul din fața ei, de caloriferul spart pe unul din culoare, de oamenii perfecți, de criminali. Se afla internat într-un ospiciu și putea simți lucruri pe care ființele umane și le ascund în adâncul lor, pentru că toți suntem educați doar ca să iubim, să acceptăm, să încercăm a descoperi o ieșire, să evităm conflictul. Veronica ura totul. Ura însă mai cu seamă felul în care își dusese viața fără a descoperi niciodată sutele de alte veronici care sălășuiau înăuntrul ei și care erau interesante, nebune, curioase, curajoase, temerare. La un moment dat începu să simtă ură și împotriva ființei pe care o iubea cel mai mult pe lume. Mama sa. Soția fără cusur care muncea ziua și spăla vasele noaptea, sacrificându-și viața pentru ca fata ei să aibă parte de o educație bună, să știe să cânte la pian și la vioară, să se îmbrace ca o prințesă, să-și cumpere încălțăminte și pantaloni de cea mai bună calitate, în timp ce ea își cârpea rochia veche pe care o purta an de an. Cum pot urâ pe cineva care nu mi-a dat decât dragostea ei? Se gândea Veronica. Tulburată și dornică să-și corecteze simțămintele, era însă prea târziu. Ura era slobozită, își deschisese porțile infernului său personal. Ura iubirea ce-i fusese dăruită pentru că nu-i ceruse nimic în schimb, ceea ce e absurd, ilogic, contrar legilor firii. Dragostea care nu cerea nimic în schimb o umpluse cu un sentiment de vinovăție, cu o dorință de a împlini așteptările, chiar dacă asta ar fi însemnat să renunțe la tot ce visase. Era o dragoste care se străduise să-i ascundă ani de zile sfidările și putregaiul lumii, fără a ști că într-o bună zi ea tot avea să-și dea seama de asta și nu va fi în stare să se apere de ele. Și tatăl ei? Îl ura și pe tatăl ei. Deoarece spre deosebire de mama ei care muncea tot timpul,
El știa să trăiască, o ducea în baruri și la teatru, se distrau împreună și pe când era încă tânără, îl iubea în secret, nu cum îl iubești pe un părinte, ci ca pe un bărbat. Îl ura pentru că fusese totdeauna atât de fermecător și deschis cu toată lumea, mai puțin cu mama ei, singura persoană care ar fi meritat-o. Ura totul. Biblioteca, cu muntele ei de cărți pline de explicații despre viață, colegiul unde fusese obligată să șirosească nopți întregi învățând algebră, deși nu cunoștea pe nimeni cu excepția profesorilor și matematicienilor care ar fi avut nevoie de matematică pentru a fi fericiți. De ce o puseseră să învețe atâta algebră sau geometrie, sau tot muntele ăla de lucruri absolut inutile? Veronica împinse ușa de la living, merse în fața pianului, îi deschise capacul și cu toată forța, izbi în claviatură cu mâinile. Un acord nebunesc, disarmonic, iritant, răsunând în ambianța goală, izbindu-se de pereți, întorcându-i se în auz sub forma unui zgomot ascuțit ce părea să-i sfâșie sufletul. Era însă cel mai bun portret al sufletului ei în clipa aceea. Lovi din nou cu mâinile și încă o dată notele disonante reverberară pretutindeni. Sunt nebună. Pot face asta. Pot urâ și pot să izbesc pianul. De când știu are bon la vii psihici să așeze notele în ordine. Izbi în pian odată, de două, de 10, de 20 de ori și de fiecare dată când o făcea, ura părea a-i se diminua până ce-i dispăru cu desăvârșire. O inundă din nou pacea adâncă și Veronica privi iarăși cerul înstelat, cu luna în primul pătrar, favorita ei, umplând cu lumină suavă locul unde se afla. Simți iarăși că infinitul și veșnicia umblau ținându-se de mână și era de ajuns să-l contempli pe unul din ele, cum ar fi infinitul fără limite, ca să observi prezența celuilalt. Timpul care nu sfârșește niciodată, care rămâne în prezent unde se află toate secretele vieții. Pe drumul dintre salon și living fusese în stare să urască, atât de tare și de intens, încât nu-i mai rămăsese nici urmă de ranchiună în inimă. Lăsase ca sentimentele negative, reprimate vreme de ani în sufletul ei, să iasă în sfârșit la suprafață. Le simțise și acum nu mai avea nevoie de ele. Puteau să plece. Rămase tăcută, trăindu-și momentul prezent, îngăduindu-i dragostei să umple spațiul gol pe care îl părăsise ura. Când simți că se făcuse timpul, se întoarse către lună și cântă o sonată în cinstea ei, știind că ea o ascultă, că e mândră și asta le stârnea gelozia stelelor. Cântă apoi o muzică pentru stele, alta pentru grădină și o a treia pentru munții pe care nu-i putea vedea noaptea, dar pe care știa că se afla acolo. În toiul muzicii pentru grădină apăru al nebun, Edward, un schizofrenic fără speranțe de vindecare. Prezența lui nu o înfricoșă, dimpotrivă. Îi surâse și, spre surprinderea ei, și el îi răspunse cu un zâmbet. Până și în lumea lui atât de depărtată era în stare să pătrundă muzica și să facă minuni. Trebuie să-mi cumpăr un portchei nou, gândea doctor Igor în timp ce descuia ușa micului său cabinet din sanatoriul de la Vilet. Portcheiul vechi se rupea în bucăți, iar mica pafta de metal care îl împodobea tocmai îi căzuse pe jos. Doctor Igor se aplecă și o ridică. Ce mai putea face cu paftaua asta? Mai bine să o arunce. Putea să o dea însă și la reparat, cerând să-i facă o nouă curelușă de piele sau i-o putea da nepotului său ca să se joace cu ea. Ambele alternative îi se păreau absurde. Un portchei era foarte ieftin și nepotul lui nu era câtuși de puțin interesat de steme. Își petrecea tot timpul uitându-se la televizor sau distrându-se cu jocuri electronice importate din Italia. Totuși nu-l aruncă și îl vâră în buzunar ca să hotărască mai târziu ce era de făcut cu el. De aceea era director de sanatoriu și nu un bonlav, pentru că reflecta îndelung înainte de a lua orice decizie. Aprinse lumina, se lumina de ziua tot mai târziu, pe măsură ce avansa iarna. Absența luminii, ca și schimbările de domiciliu sau divorțurile, erau principalii factori răspunzători pentru numărul în creștere al cazurilor de depresie.
Doctor Igor aștepta ca primăvara să vină cât mai curând și să-i rezolve jumătate din problemele curente. Aruncă o privire în agenda zilei. Trebuia să studieze unele măsuri pentru a evita ca Eduard să moară de foame. Schizofrenia lui îl făcea să fie imprevizibil, iar acum renunțase complet să mănânce. Doctor Igo prescrisese deja alimentația intravenoasă, dar nu putea menține permanent. Eduard avea 28 de ani, era puternic, dar cu toate perfuziile slăbise într-una și ajunsese să arate scheletic. Cum avea să reacționeze tatălui Eduard, unul dintre cei mai cunoscuți ambasadori ai tinerei republici slovene, unul dintre artizanii delicatelor negocieri cu Iugoslavia de la începutul anilor 90? În cele din urmă, acest om care lucrase ani de zile pentru Belgrad supraviețuise detractorilor săi care l-acuzau că se pusese în slujba inamicului și continua să facă parte din corpul diplomatic, reprezentând însă de asta dată o țară diferită. Era un om puternic și influent, temut de toți. Doctor Igor rămase o clipă pe gânduri, așa cum înainte se frământase cu paftaua portcheiului, dar numai decât își alungă din minte gândul acesta. Pentru ambasador era tot una dacă fiul său arăta bine sau rău. Nu pretindea să-l ducă la recepțiile oficiale sau să-l ia ca însoțitor prin capitalele lumii, unde era trimis ca reprezentant al guvernului. Eduard se afla la Villette și acolo avea să rămână pentru totdeauna sau atâta timp cât tatăl său avea să beneficieze în continuare de acele salarii enorme. Doctor Igor hotărâ să întrerupă alimentația intravenoasă și să-l lase pe Eduard să mai slăbească un pic, până când, tocmai de aceea, avea să-și recapete pofta de mâncare. Dacă situația s-ar agrava, ar putea face un raport, trecând responsabilitatea asupra Consiliului Medicilor care administra sanatoriul Villette. Dacă nu vrei să ai necazuri, caută să împarți totdeauna răspunderea, îl învățase tatăl său medic și el, care avusese diverse decese în practică, dar nicio problemă cu autoritățile. Odată prescrisă întreruperea medicației pentru Eduard, doctor Igor trecu la următorul caz. Raportul spunea că pacienta Zetka Mendel își terminase perioada de tratament și putea fi externată. Doctor Igor ținu să vadă cu ochii săi. În definitiv, nimic mai rău pentru un medic decât să primească reclamații din partea familiei bolnavilor care treceau prin Villette. Și așa se întâmpla aproape mereu. După o perioadă petrecută într-un spital pentru bolnavi psihici, rareori un pacient izbutea să se readapteze la viața normală. Nu era vina sanatoriului. Nici a vreunuia din celelalte sanatorii răspândite, doar bunul Dumnezeu știe cum, prin toate cele patru colțuri ale lumii, unde problema de readaptare a celor internați era absolut identică. Așa cum închisoarea nu îl îndreaptă niciodată pe deținut, ba chiar îl învață să comită și mai multe crime, și sanatoriile făceau ca bolnavii să se deprindă cu o lume totalmente ireală, unde totul este îngăduit și nimeni nu e nevoit să-și asume responsabilitatea propriilor acte. Așa încât rămânea o singură soluție: descoperirea unui tratament al bolilor psihice. Și doctor Igor era vârât până peste cap în asta, elaborând o teză care avea să revoluționeze mediile psihiatrice. În aziluri, bolnavii provizorii aflați în contact cu pacienții irecuperabili inițiau un proces de degenerescență socială, care odată început era cu neputință de stopat. Acea Zetka Mendel avea să se întoarcă până la urmă în spital, de asta dată din proprie inițiativă, plângându-se de suferințe inexistente, doar ca să fie alături de persoanele ce păreau a o înțelege mai bine decât lumea exterioară. Dacă însă ar găsi o cale de a combate vitriolul, care pentru doctor Igor era o travă responsabilă pentru nebunie, numele lui avea să intre în istorie, iar Slovenia avea să-și câștige definitiv un loc pe hartă. În săptămâna aceea îi se ivise o șansă picată parcă din cer, sub forma unei sinucigașe potențiale. Nu era dispus să irosească oportunitatea asta nici pentru tot aurul din lume. Doctor Igor era mulțumit. Deși fusese obligat din rațiuni economice să accepte tratamente pe care medicina le pusese de mult la index, precum șocul de insulină,
Villettino va tratamentul psihiatric tot din motive financiare. Pe lângă faptul că dispunea de timp și elemente pentru cercetări asupra vitriolului, el se baza și pe sprijinul patronilor ca să mențină în azil așa numitul grup Frăția. Acționarii instituției îngăduiseră să fie tolerată, nu încurajată, ci tolerată, o internare mai prelungită decât timpul necesar. Ei argumentau că din rațiuni umanitare se impunea să-i se acorde celui recent vindecat opțiunea de a decide care este cel mai potrivit moment pentru reintegrarea sa în lume, ceea ce făcuse cu putință ca un grup de pacienți să decidă să rămână la Villett, ca într-un hotel select sau într-un club unde se reunesc persoanele ce au unele afinități între ele. Astfel, Dr. Igor izbutea să păstreze în aceeași ambianță oameni nebuni și sănătoși și să facă în așa fel încât aceștia din urmă să influențeze pozitiv pe cei din tâi. Pentru a evita ca lucrurile să se degenereze și ca nebunii să-i contagieze negativ pe cei care se vindecaseră, fiecare membru al frăției trebuia să iasă din sanatoriu cel puțin o dată pe zi. Dr. Igor știa că motivele invocate în fața acționarilor pentru a permite prezența într-un azil a persoanelor vindecate, adică rațiunile umanitare, abia dacă era un pretext. Ei se temeau ca mica și încântătoarea capitală a Sloveniei să nu aibă un număr suficient de nebuni bogați, capabili să susțină toată structura aceea costisitoare și modernă. Ca să nu mai spunem că sistemul de sănătate publică dispunea de aziluri de prima mână, ceea ce plasa Villett într-o situație dezavantajoasă în confruntarea cu piața psihiatriei. Când transformaseră vechea cazarmă în sanatoriu, acționarii aveau ca public țintă pe posibilii bărbați și femei afectați de războiul cu Iugoslavia. Dar războiul durase foarte puțin. Acționarii crezuseră că războiul avea să reizbucnească, dar el nu a reizbucnit. Apoi, dintr-o cercetare recentă, constataseră că războaiele făceau și victime de ordin psihic, dar într-o măsură mult mai mică decât tensiunea, plictiseala sau maladiile congenitale, singurătatea și respingerea. Când o colectivitate are de înfruntat o mare problemă precum un război sau o hiperinflație sau o epidemie, se observă o ușoară creștere a numărului de sinucideri, dar o considerabilă scădere a cazurilor de depresie, paranoia și psihoze. Acestea revin la indicilor normali de îndată ce problema este depășită, arătând, după cum interpreta Dr. Igor, că ființa umană își permite luxul de a înnebuni doar când are condiții favorabile. Avea sub ochi și altă cercetare recentă provenind de astădată din Canada, considerată de curând de către un ziar american drept țara cu nivelul de trai cel mai ridicat din lume. Dr. Igor citi: conform publicației, au avut o anumită formă de suferință mentală 40% dintre persoanele între 15 și 34 de ani, 33% dintre persoanele între 35 și 54 de ani, 20% dintre persoanele între 55 și 64 de ani. Se apreciază că un individ de 5 este afectat de o formă oarecare de tulburare psihică. Unul din fiecare 8 canadieni va fi spitalizat din motive de tulburări psihice, cel puțin o dată în decursul vieții. Excelentă piață, mai bună ca aici, își zise el în gând. Oamenii cu cât pot fi mai fericiți, cu atât rămân mai nefericiți. Dr. Igor mai analiză câteva cazuri cântărind cu mare grijă pe care anume trebuia să le împartă cu Consiliul și pe care dintre ele putea să le rezolve de unul singur. După ce termină, ziua își făcuse pe deplin apariția, așa că stinse și el lumina. Apoi dădu dispoziții să intre prima persoană programată, mama unei paciente care încercase să se sinucidă. Sunt mama Veronicăi. Cum se simte fica mea? Dr. Igor socoti că ar fi fost de datoria lui să-i spună adevărul și să o scutească de surprize inutile. La urma urmelor, avea și el o fată care purta același nume. Se hotărâ să păstreze însă tăcerea. Până acum nu știm, minți el. Avem nevoie de încă o săptămână. Nu știu de ce a făcut Veronica așa ceva, spunea femeia din fața lui, năpădită de plâns. Am fost părinți iubitori, am încercat să-i dăm cu multe sacrificii cea mai bună educație posibilă.
Deși am avut problemele noastre conjugale, ne-am menținut familia unită, ca exemplu de perseverență în lupta cu dificultățile. Are un post bun, nu e urâtă și totuși... Și totuși a încercat să se omoare, o întrerupse doctor Igor. Nu fi surprinsă, doamnă, așa se întâmplă. Oamenii sunt incapabili să înțeleagă fericirea. Dacă doriți, vă pot arăta statisticile din Canada. Canada? Femeia l-ascultă cu uimire. Doctor Igor constată că reușise să-i abată atenția și continuă. Vedeți, doamnă, ați venit până aici nu ca să aflați cum se simte fiica dumneavoastră, ci ca să vă disculpați că ea a încercat să se sinucidă. Câți ani are fata? 24. Deci, e o femeie matură, cu experiența vieții, care știe bine ce dorește și e capabilă să-și facă propriile alegeri. Ce are asta de-a face cu căsnicia dumneavoastră sau cu sacrificiul pe care dumneavoastră și soțul dumneavoastră l-ați făcut? De cât timp locuiește singură? De 6 ani. Vedeți? Independentă până în măduva oaselor. Dar pentru că un medic austriac, dr. Freud, sunt sigur că ați auzit de el, a scris despre relațiile morbide dintre părinți și copii și astăzi lumea se culpabilizează pentru tot. Ce ziceți? Cred oare indienii că fiul a devenit asasin pentru că este o victimă a educației pe care i-au dat-o părinții săi? Răspundeți-mi. N-am nici cea mai mică idee, răspunse femeia, tot mai mirată de medic. Se vede că se molipsise de la proprii săi pacienți. Ei bine, am să vă dau eu răspunsul, zise doctor Igor. Indienii cred că vinovat e asasinul, iar nu societatea, nici țara, nici strămoșii lui. Japonezii se sinucid oare pentru că un copil de-al lor a hotărât să se drogheze și să iasă pe stradă ca să împuște oameni? Răspunsul e același. Nu. Și uitați-vă după cum se spune. Japonezii se sinucid din temir ce motiv. De ună zi am citit o știre cum că un tânăr s-a sinucis pentru că n-a reușit să intre la facultate. Oare aș putea vorbi cu fata mea? Întrebă femeia câtuși de puțin interesată de japonezi, indieni sau canadieni. Da, imediat. Făcu doctor Igor, oarecum iritat că fusese întrerupt. Dar mai înainte vreau să înțelegeți un lucru. În afara unor cazuri patologice grave, oamenii nebunesc atunci când se caută să scape de rutina. Înțelegeți, doamnă? Am înțeles foarte bine, răspunse ea. Și dacă dumneavoastră credeți că n-aș fi capabilă să mă îngrijesc de ea, puteți fi liniștit. Niciodată nu am încercat să-mi schimb viața. Foarte bine. Doctor Igor părea oarecum liniștit. V-ați imaginat oare o lume în care, de exemplu, nu am fi obligat să repetăm zi de zi, cât trăim, același lucru? Dacă ne-am decide bună oară să mâncăm doar când ne-ar fi foame, cum s-ar mai organiza gospodinele și restaurantele? Ar fi normal să mâncăm numai când ne e foame, gândi femeia, fără să spună nimic, de teamă ca el să nu interzică să stea de vorbă cu Veronica. Ar fi o confuzie teribilă, zise ea. Eu sunt gospodină și știu ce spun. Până una alta avem cafeaua de dimineață, dejunul și cina. Trebuie să ne culcăm la o anumită oră în fiecare zi și să ne odihnim o dată pe săptămână. Există Crăciunul ca să ne facem daruri, Paștele ca să petrecem 3 zile pe malul lacului. V-ar plăcea oare dacă soțul dumneavoastră, doar pentru că a fost cuprins de un impuls brusc de pasiune, s-ar hotărâ să faceți dragoste în camera de zi? Ce tot vorbește omul ăsta? Am venit aici să-mi văd fata. Mi s-ar părea foarte trist, răspunse ea cu toată grija, sperând că nimerise răspunsul corect. Foarte bine, strigă doctor Igor. Locul de făcut dragoste e în pat. Dacă nu, vom da un rău exemplu și vom răspândi anarhia. Pot să o văd pe fata mea? Îl întrerupse femeia. Doctor Igor se resemnă. Țăranca asta nu o să priceapă niciodată ce spune el. Nu era interesată să discute despre nebunie dintr-un punct de vedere filozofic, chiar dacă știa că fiica ei făcuse o tentativă de sinucidere foarte serioasă și intrase în comă. Apăsă pe butonul unei sonerii și secretara își făcu apariția.
Cheamă pe tânăra cu sinuciderea, zise el. Aceea cu scrisoarea către ziare în care zicea că se sinucide ca să arate unde e Slovenia. Nu vreau să o văd. Mi-am tăiat toate legăturile cu lumea. Îi venise greu să spună asta în living, în prezența tuturor. Dar nici infirmierul nu fusese discret și o anunțase cu voce tare că o aștepta mama ei, ca și cum ar fi fost un subiect de interes obștesc. Nu voia să o vadă pe maică-sa, fiindcă ar fi suferit amândouă. Era mai bine să o și considere moartă. Veronica detestase întotdeauna despărțirile. Bărbatul dispăru pe unde venise, iar ea reîncepu să se uite la munți. După o săptămână, soarele revenise în sfârșit și ea o știa încă din noaptea trecută, fiindcă i-o spusese Luna în timp ce cânta la pian. Nu, asta e de-a dreptul nebunie. Îmi pierd controlul. Aștrii nu vorbesc. Excepție fac cei care își zic astrologi. Dacă Luna a vorbit cu cineva, a făcut-o atunci cu schizofrenicul acela. Nici nu-și dusese gândul la bun sfârșit că simți o împunsătură în piept și un braț și îl simți amorțit. Criza de inimă. Intră într-un soi de euforie ca și cum moartea ar fi eliberat-o de spaima de a muri. Gata. Totul se sfârșise. S-ar putea să mai simtă ceva durere, dar ce mai însemnau 5 minute de agonie în schimbul unei veșnicii de tăcere? Singura ei reacție a fost de a-și închide ochii. Cel mai mult o șoca în filme să vadă morții cu ochii deschiși. Dar atacul de cord părea altfel de cum și-l imaginase. Respirația i-a devenit dificilă și, îngrozită, Veronica își dădu seama că era pe cale să facă experiența de care se temea cel mai tare. Asfixia. Avea să moară ca și cum ar fi fost îngropată de vie sau scufundată brusc în adâncul mării. Se împletici, căzu, simți o izbitură puternică în față. Continuă să facă un efort uriaș ca să respire, dar aerul nu intra. Și, mai rău decât orice, moartea nu venea. Veronica era perfect conștientă de tot ce se petrecea în jurul ei. Continua să perceapă culorile și formele. Îi era greu doar să audă ce spuneau ceilalți. Strigătele și exclamațiile păreau distante, ca și cum ar fi venit de pe altă lume. Afară de asta, toate celelalte erau reale. Aerul nu-i pătrundea în piept, pur și simplu nu asculta de comenzile plămânilor și mușchilor ei și totuși nu-și pierdea cunoștința. Simți că cineva o apuca și o întorcea pe o parte, dar acum își pierduse controlul mișcării ochilor care îi se învârteau în cap, trimițându-i creierului sute de imagini diferite, combinând senzația de sufocare cu o totală confuzie vizuală. Curând deveniră distante și imaginile și când agonia și-a atinse paroxismul, aerul pătrunse în sfârșit emițând un șuier înspăimântător care îi făcu pe toți cei ce se aflau în sală să încremenească de frică. Veronica a început să vomite fără măsură. Odată trecut momentul de ecvasi tragedie, câțiva nebuni începură să râdă de scenă și ea se simțea umilită, pierdută, incapabilă să reacționeze. Veni în fugă un infirmier și îi făcu o injecție în braț. Stați liniștită, a trecut. N-am murit, începuia să strige, înaintând către pacienți și murdărind pardoseala și mobilierul cu vărsătura ei. Stau tot în nenorocitul ăsta de ospiciu obligată să conviețuiesc cu voi, trăind 1000 de morți în fiecare zi și în fiecare noapte, fără să am parte de mila nimănui. Se întoarse către infirmier, îi smulse din mână seringa și o aruncă în grădină. Dumneata, ce vrei? De ce nu-mi dai o travă de vreme ce știi că tot sunt condamnată? De ce ești atât de indiferent? Neizbutind să se controleze, se așeză iarăși pe jos și începu să plângă în hohote, țipând și suspinând, în vreme ce câțiva pacienți râdeau și făceau observații despre rochia ei murdărită toată. Dă-i un calmant, zise o doctoriță intrând în grabă. Restabilește ordinea aici. Infirmierul însă era paralizat. Doctorița ieși întorcându-se cu alți 2 infirmieri și o nouă seringă. Bărbații o imobilizară pe ființa isterică ce se zbătea în mijlocul livingului, în timp ce doctorița injectă intravenos până la ultima picătură calmantul într-un braț plin de vomisment.
Se afla în cabinetul doctorului Igor, întinsă pe un pat de un alb imaculat, cu cearșaful proaspăt schimbat. Doctorul îi ascultă inima. Ea se făcu că încă mai doarme, dar ceva în pieptul ei se schimbase deoarece medicul vorbi cu siguranța celui care o examinase. Fii liniștită, zise el. Cu sănătatea dumitale poți să trăiești 100 de ani. Veronica deschise ochii. Cineva îi schimbase rochia. S-o fi făcut doctor Igor? O fi văzut-o goală? Capul încă nu-i funcționa bine. Ce-a spus, domnule doctor? Am spus să fii liniștită. Nu, ați spus că o să trăiesc 100 de ani. Doctorul se îndreptă spre biroul său. Ați spus că o să trăiesc 100 de ani, insistă Veronica. În medicină nimic nu e definitiv, se schivă doctor Igor. Totul e posibil. Cum se prezintă inima mea? La fel. Medicii în fața unui caz grav zic o să trăiești 100 de ani sau nu e nimic serios, sau ai un cord și o tensiune de copil, sau chiar trebuie să refacem analizele. Parcă s-ar teme că pacientul o să devasteze tot cabinetul. Încercă să se ridice, dar nu reuși. Încăperea a început să se învârtă cu ea. Mai stai puțin culcată până când o să te simți mai bine. Nu mă deranjez deloc. Ce bun, își zise Veronica în sinea ei. Dar dacă l-aș deranja? Ca medic cu experiență ce era, doctor Igor rămase tăcut o vreme, prefăcându-se interesat de hârtiile de pe masă. Când ne aflăm în fața cuiva și el nu spune nimic, situația devine iritantă, tensionantă, insuportabilă. Doctor Igor știa din experiență că tânăra avea să înceapă să vorbească, iar el o să poată culege noi date pentru teza sa despre nebunie și metoda de tratament pe care o elabora. Dar Veronica nu scoase o vorbă. Poate e într-un grad foarte înalt de intoxicare cu vitriol, își zise doctor Igor, hotărându-se să rupă tăcerea care devenise tensionantă, iritantă, insuportabilă. Deci îți place să cânți la pian, zise el, străduindu-se să fie cât mai detașat cu putință. Și nebunilor le place să audă. Ieri a fost unul care a rămas fascinat, ascultând. Edward, i-a spus cuiva că i-a plăcut foarte mult. Cine știe, poate va începe să se hrănească iarăși ca o persoană normală. Unui schizofrenic îi place muzica? Și vorbește despre asta cu altcineva? Da. Și pun pariu că n-ai nici cea mai mică idee despre ce spui. Medicul acela, care părea mai degrabă un pacient cu părul lui vopsit în negru, avea dreptate. Veronica auzise cuvântul schizofrenic de multe ori, dar habar n-avea ce înseamnă. Există un tratament? Vroia să știe, încercând să vadă dacă poate obține mai multe informații despre schizofrenici. Poate fi ținută sub control. Încă nu se știe precis ce se petrece în lumea nebuniei. Totul e nou, iar tratamentele se schimbă la fiecare 10 ani. Schizofrenicul e o persoană care, de la bun început, are o tendință naturală de a evada din lumea noastră, până când un anumit fapt, grav sau superficial, îl face să-și creeze o realitate numai pentru el. Cazul poate evolua până la absența totală, pe care noi o numim catatonică. Sau pot exista ameliorări ce îi îngăduie pacientului să muncească, să ducă o viață practic normală. Depinde de un singur lucru, de mediu. Să creeze o realitate numai pentru el? Repetă Veronica. Dar ce este realitatea? Realitatea e ceea ce majoritatea consideră că trebuie să fie. Nu neapărat lucrul cel mai bun și nici măcar cel mai logic, ci ceea ce s-a adaptat dorinței colective. Dumneata, vezi ce por la gât? O cravată. Foarte bine. Răspunsul dumitale este răspunsul logic, coerent al unei persoane absolut normale. O cravată. Un nebun ar spune că por la gât o bucată de pânză colorată, ridicolă, inutilă, legată în mod complicat, care stânjenește mișcările capului și impune un efort mai mare pentru ca aerul să poată pătrunde în plămâni. Dacă n-aș fi atent când aș sta lângă un ventilator, aș putea muri strangulat de bucata asta de pânză. Dacă m-ar întreba un nebun la ce servește cravata, ar trebui să-i răspund.
la absolut nimic, nici măcar ca ornament, pentru că astăzi a devenit simbolul sclaviei, al puterii, al rezervei distante. Unica utilitate a cravatei se vede când ne întoarcem acasă și nu o scoatem, dându-ne senzația că ne-am eliberat de ceva despre care nu știm ce este. Dar justifică senzația de ușurare existența cravatei? Nu. Și totuși, dacă întreb un nebun și o persoană normală ce e asta, sănătos va fi considerat doar cel care răspunde o cravată. Nu contează cine răspunde corect, contează cine are dreptate. Ați dedus așadar că eu nu sunt nebună deoarece i-am dat numele adecvat bucății de pânză colorată. Nu, dumneata nu ești nebună, își zise în sinea lui Igor, o autoritate în domeniu cu diverse diplome atârnate pe peretele cabinetului său. Atentatul contra propriei vieți este caracteristic ființei omenești. Cunoștea mulți oameni care făceau exact asta și totuși continuau să trăiască afară, simulând nevinovăția și normalitatea doar pentru că nu aleseseră scandaloasa metoda sinuciderii. Se omorau încetul cu încetul, otrăvindu-se cu ceea ce doctor Igor numea vitriol. Vitriolul era un produs toxic ale cărui simptomele identificase în decursul conversațiilor sale cu bărbați și femei pe care îi cunoștea. Scria acum o teză pe care avea să o prezinte pentru examinarea Academiei de Științe din Slovenia. Era pasul cel mai important din domeniul alienației mentale, de când dr. Pinel a dispus examinarea lanțurilor ce imobilizau pe bolnavi, uluind lumea medicală cu ideea că pentru unii dintre ei existau posibilități de vindecare. La fel ca libidoul, o reacție chimică răspunzătoare pentru apetitul sexual pe care o identificase dr. Freud, dar fără ca niciun laborator să izbutească vreodată să o izoleze. Vitriolul era eliberat de organismele ființelor umane care se găseau în situații de frică, deși nu fusese încă identificat în testele spectrografice moderne. Era însă lesne de recunoscut după gustul său, nici dulce, nici sărat, gustul amar. Dr. Igor, descoperitorul încă nerecunoscut al acestei otrăvi mortale, o botezase cu numele unei otrăvi care fusese mult utilizată de către împărați, regi și îndrăgostiți de toate soiurile, atunci când trebuiau să îndepărteze definitiv o persoană incomodă. Bune vremuri cele ale împăraților și regilor, pe atunci trăiai și mureai în mod romantic. Asasinul o invita pe victimă la o cină fastuoasă. Servitorul intra cu două cupe elegante, una din ele având vitriolul amestecat în băutură. Ce emoție stârneau gesturile victimei, lua în mână cupa, rostea câteva cuvinte gingașe sau agresive, bând ca și cum ar fi fost un nectar savuros, aruncându-i gazdei o ultimă privire surprinsă și cădea fulgerat la pământ. Această otravă scumpă și greu de găsit astăzi pe piață a fost însă înlocuită cu procedee de exterminare mai sigure, precum revolvere, bacterii, etc. Dr. Igor, o natură romantică, recupera numele aproape uitat ca să boteze o maladie psihică pe care izbutise să o diagnosticheze și cu a cărei descoperire avea să uluiască în scurt timp lumea întreagă. Curios era că nimeni nu se referise vreodată la vitriol ca la o substanță toxică mortală, deși majoritatea persoanelor afectate îi puteau identifica gustul și se refereau la procedeul de otrăvire denumindu-l principiul amar. Toate ființele au în organismul lor principiul amar, în grad mai mare sau mai mic, așa cum aproape toți avem bacilul tuberculozei. Aceste două boli însă își declanșează atacul doar când pacientul este debilitat. În cazul principiului amar, termenul favorabil pentru instalarea bolii apare atunci când se creează teama de așa numită realitate. Unii oameni, în dorința lor aprinsă de a-și construi o lume în care să nu poată pătrunde nicio amenințare externă, își sporesc în chip exagerat măsurile de apărare împotriva exteriorului, străini, locuri noi, experiențe diferite și își lasă interiorul descoperit. Tocmai de aici începe principiul amar să provoace daune irreversibile. Marea țintă a principiului amar era voința. Persoanele atacate de acest rău începeau să-și piardă orice fel de dorință și în câțiva ani ajungeau să nu mai poată ieși din lumea lor,
întrucât cheltuiseră enorme rezerve de energie, ridicând ziduri înalte pentru ca realitatea să fie ceea ce doreau ei înșiși. Ca să evite atacul din exterior, își limitaseră și creșterea interioară. Continuau să meargă la serviciu, să se uite la televizor, să se vaite de trafic și să aibă copii, dar toate astea surveneau automat și fără niciun fel de mare emoție lăuntrică, deoarece, la urma urmelor, totul era sub control. Marea problemă a otrăvirii cu principiul amar era că nu se manifestau nici pasiunile, ura, dragostea, disperarea, entuziasmul, curiozitatea. După câtva timp, în insul intoxicat cu principiul amar, nu mai rămânea nicio dorință. Nu mai avea voință nici să trăiască, nici să moară. Aici era problema. Din acest motiv, pentru cei intoxicați cu principiul amar, eroii și nebunii erau totdeauna fascinanți. Acestora nu le era teamă să trăiască sau să moară. Atât eroii cât și nebunii erau indiferenți în fața primejdiei și își vedeau de drum fără să le pese de toate părerile contrare ale celorlalți. Nebunul se sinucidea, eroul se oferea martirului în numele unei cauze, dar și unul și altul mureau, iar cei amari își petreceau multe zile și nopți comentând absurdul și gloria celor două categorii. Era unicul moment în care omul amar avea putere să se cațere pe zidul său de apărare și să arunce o privire în exterior. Dar, în scurt timp, mâinile și picioarele li se înmuiau și ei se întorceau la viața de toate zilele. Omul amar își observa boala doar o dată pe săptămână, în după-amiezele de duminică. Atunci, cum nu mai avea la dispoziție munca sau rutina ca să-și aline simptomele, își dădea seama că ceva anume mergea foarte rău, deoarece tihna acelor după-amieze era infernală. Timpul nu mai trecea și o iritare constantă se manifesta nestânjenit. Venea însă ziua de luni, iar omul amar își dădea numai decât uitării simptomele, măcar că tuna și fulgera împotriva faptului că nu avea niciodată timp să se odihnească și se plângea că sfârșiturile de săptămână trec foarte repede. Singurul mare avantaj al bolii din punct de vedere social este că ea se și transformase într-o normă. Prin urmare, internarea nu mai era necesară, cu excepția cazurilor în care intoxicația era atât de puternică, încât comportamentul bolnavului începea să-i afecteze pe ceilalți. Dar majoritatea celor otrăviți cu principiul amar puteau continua să rămână afară fără a constitui o amenințare pentru societate sau pentru ceilalți, deoarece datorită zidurilor înalte construite în jurul lor, se aflau complet izolați de lume, deși aparent luau parte la ea. Dr. Freud, inventând psihanaliza, descoperise libidoul și tratamentul pentru problemele provocate de el. În afara faptului de a fi descoperit vitriolul, Dr. Igor trebuia să demonstreze că și în acest caz, tratamentul era posibil. Voia să-și lase numele în istoria medicinei, deși nu-și făcea nicio iluzie în privința dificultăților pe care va fi trebuind să le înfrunte ca să-și impună ideile, de vreme ce normalii erau mulțumiți de viețile lor și nu ar fi admis niciodată existența bolii. În timp ce bolnavii puneau în mișcare o uriașă industrie de aziluri psihiatrice, laboratoare, congrese, etc. Știu că lumea nu-mi va recunoaște acum efortul, își zise el în sinea lui, mândru că este neînțeles. În definitiv, acesta era prețul pe care erau nevoite să-l plătească geniile. Ce e cu dumneavoastră? Îl întrebă tânăra din fața lui. S-ar părea că ați intrat în lumea pacienților dumneavoastră. Dr. Igor ignoră comentariul lipsit de respect. Poți pleca acum, zise el. Veronica nu știa dacă era zi sau noapte. Dr. Igor stătea cu lumina aprinsă, dar așa făcea în fiecare dimineață. Când ajunse pe coloar, văzu luna și își dădu seama că dormise mai mult decât își închipuise. În drum spre salon, observă o fotografie îndrămată pe perete. Se uită la data fotografiei, vara lui 1910. Erau acolo prinși într-un moment al vieții lor toți oamenii aceia, ai căror copii și nepoți muriseră de mult. Femeile purtau rochii, iar bărbații aveau toți pălărie, haină, cravată,
ghetre și umbrele sub braț. Și căldura. Temperatura trebuie să fi fost aceeași din verile de azi. 35 de grade la umbră. Ce-ar fi gândit oamenii aceia dacă ar fi venit acolo un englez în bermude și cămașă cu mânești scurte? Vestimentație mult mai potrivită pe căldură. Un nebun. Înțelesese perfect ce voia să spună doctor Igor. Tot așa înțelegea că avusese parte totdeauna în viață de multă dragoste, afecțiune, protecție, dar că îi lipsea un element pentru ca toate acestea să se preschimbe într-o binecuvântare. Ar fi trebuit să fie ceva mai nebună. Părinții ei ar fi continuat să o iubească oricum, dar nu îndrăznise să-și plătească prețul visului ei, de teamă de a nu-i răni. Visul acela era îngropat în străfundurile memoriei, deși uneori fusese trezit de un concert sau de un disc frumos pe care se întâmpla să-l asculte. Ori de câte ori visul îi era trezit, sentimentul ei de frustrare era atât de puternic, încât făcea imediat tot ce îi stătea în puteri ca să-l adoarmă la loc. Veronica știa din copilărie care era adevărata vocație, să fie pianistă. O simțise încă de la prima lecție, la vârsta de 12 ani. Și profesoara ei îi remarcase talentul și o îndemnase să devină profesionistă. Totuși, atunci când, mulțumită de câștigarea unui concurs, îi spusese mamei sale că avea să lase totul baltă și să se consacre doar pianului, ea o privise cu duioșie și îi răspunsese: nimeni nu poate trăi din cântatul la pian, draga mamei. Bine, dar m-ai pus să iau lecții de pian. Ca să-ți dezvolți înzestrările artistice. Atât. Soții apreciază asta și tu te poți remarca la petreceri. Uită gândul că vrei să devii pianistă și studiază dreptul. Asta e profesia viitorului. Veronica făcuse tot ce-i ceruse mama sa, încredințată fiind că dânsa avea destulă experiență ca să înțeleagă ce e realitatea. Își termină studiile, intră la facultate, ieși din facultate cu o diplomă și note mari, dar nu obținu decât un post de bibliotecară. Trebuia să fi fost mai nebună, dar cum se întâmpla pe semne cu majoritatea persoanelor, descoperise asta prea târziu. Vrut să-și continue drumul când cineva o prinse de braț. Calmantul puternic pe care îl administraseră îi curgea încă prin vine, așa încât nu reacționă când Edward, schizofrenicul, începu să o conducă delicat în altă direcție către sala de odihnă. Luna era tot în primul pătrar, iar Veronica se și așezase la pian la cererea tăcută a lui Edward, când începu să se audă un glas care venea din sala de mese. Cineva vorbea cu accent străin și Veronica nu și amintea să mai fi auzit asemenea accent în vilet. Acum nu vreau să cânt la pian. Vreau să știu ce se întâmplă pe lume, despre ce se vorbește aici alături, cine e omul acela străin. Edward surâdea, poate fără să priceapă o vorbă din ce îi spunea Veronica. Ea își aminti însă de doctor Igor. Schizofrenicii puteau intra și ieși din realitățile lor separate. Eu am să mor, continuă ea, în speranța că vorbele ei îl vor impresiona. Moartea mi-a atins astăzi întreagăt fața cu aripile ei și mâine sau poimâine o să-mi bată la ușă. Nu trebuie să te obișnuiești să asculți pianul în fiecare noapte. Nimeni nu se poate obișnui cu nimic, Edward. Uite, începuse să-mi placă iarăși soarele, munții, problemele. Începusem să accept ideea că nimeni în afara mea nu e vinovat de lipsa de sens a vieții. Voiam să văd iarăși piața, să simt ura și iubirea, disperarea și plictiseala, toate lucrurile astea simple și ridicole care fac parte din viața de toate zilele, dar care dau savoare existenței. Dacă aș putea să ies într-o bună zi de aici, mi-aș permite să fiu nebună, fiindcă toată lumea este, iar cei mai răi sunt cei ce nu știu că sunt, deoarece tot repetă ce le spun ceilalți. Dar nimic din toate astea nu e cu putință, înțelegi? La fel, nici tu nu poți să-ți petrești toată ziua așteptând să se facă noapte pentru ca una din paciente să cânte la pian, fiindcă toate se vor termina curând. Lumea mea și lumea dumitale sunt pe sfârșite. Se ridică, mângâie tandru obrazul tânărului și se duse în sala de mese. Când deschise ușa, dădu peste o scenă neobișnuită.
Mesele și scaunele fuseseră împinse la perete, lăsând un mare spațiu gol în centru. Acolo, așezați pe jos, se aflau membrii frăției, ascultându-l pe un bărbat în costum cu cravată. Atunci îl poftiră pe marele maestru al tradiției sufiste ca să țină o cuvântare, zicea el. Când se deschise ușa, toți cei din sală priviră către Veronica. Bărbatul în costum îi se adresă. Așezați-vă! Ea se așeză pe jos lângă doamna cu părul alb mari, care fusese atât de agresivă la prima lor întâlnire. Spre surprinderea ei, Mari o întâmpină cu un zâmbet de bun venit. Omul în costum continuă. Nazrudin a fixat conferința la ora 2 după amiaza și a fost un succes. Cele 1000 de bilete au fost în întregime vândute și peste 600 de persoane au rămas afară, urmând să asiste la prelegere prin intermediul unei televiziuni cu circuit închis. La ora 2 fix, a intrat un asistent al lui Nazrudin, spunând că dintr-un motiv de forță majoră, conferința avea să înceapă mai târziu. Unii s-au ridicat indignați, au cerut să li se restituie banii și au plecat. Chiar și așa rămăsese multă lume în sală și afară. La 4 după amiaza, maestrul sufist tot nu-și făcuse apariția și publicul părăsi încetul cu încetul sala, recuperându-și banii. În definitiv, ziua de muncă se terminase, venise momentul să se întoarcă acasă. Când se făcu ora 7, cei 1700 de spectatori inițiali se reduceau la mai puțin de 100. Atunci intră Nasrudin. Părea beat turtă și se apucă să-i facă curte unei tinere frumoase din primul rând. Odată trecută surpriza, lumea a început să se indigneze. După ce îi lăsase să-l aștepte 4 ore bătute pe muchie, cum de se mai și comporta așa omul ăsta? Se făcură auzite câteva murmure de dezaprobare, iar maestrul sufist nu le dădu nicio importanță. Continuă să spună în gura mare cât de sexy era fata și o invită să călătorească împreună cu el în Franța. Ce mai profesor, gândi Veronica. Oricum, n-am dat niciodată crezare unor asemenea lucruri. După ce le zise câteva protestatarilor, Nasrudin încercă să se ridice și căzu cât era de greu pe podea. Revoltate și alte persoane se hotărâră să plece, zicând că totul nu era decât șarlatanie, că o să dezvăluiască ziarelor spectacolul acela degradant. În sală rămaseră 9 persoane și de îndată ce grupul celor indignați părăsi incinta, Nasrudin se ridică. Era sobru, ochii străluceau și în jurul său plutea o aură de respectabilitate și înțelepciune. Dumneavoastră, cei care ați rămas aici, sunteți cei ce mă vor asculta, zise el. Ați trecut prin 2 dintre cele mai grele încercări de pe drumul spiritual. Răbdarea de a aștepta momentul prielnic și curajul de a nu te lăsa decepționa de ceea ce ți se încale. Vouă, vă voi da învățătura. Și Nasrudin le împărtăși câteva dintre tehnicile sufiste. Bărbatul făcu o pauză și scoase din buzunar un fluier ciudat. Acum să ne odihnim un pic, iar apoi ne vom face meditația. Grupul se ridică în picioare. Veronica nu știa ce să facă. Ridică-te și dumneata, zise Mari, luând-o de mână. Avem 5 minute de pauză. Plec, nu vreau să deranjez. Mari o conduse într-un colț. N-ai învățat nimic, nici măcar în apropierea morții. Nu te mai gândi tot timpul că deranjezi, că-ți tulbure aproapele. Dacă oamenilor nu le place, n-au decât să se plângă. Și dacă n-au curaj să se plângă, treaba lor. Atunci când m-am apropiat de dumneavoastră, am făcut ceva ce înainte n-aș fi îndrăznit niciodată să fac. Și te-ai lăsat intimidată de o simplă glumă a unor nebuni. De ce n-ai continuat? Ce aveai de pierdut? Demnitatea mea. Faptul de a mă afla într-un loc unde nu sunt binevenită. Ce este demnitatea? Înseamnă a voi ca toată lumea să creadă că ești bună, manierată, plină de dragoste pentru aproape? Respectă natura. Vezi mai multe filme cu animale și observă cum luptă pentru spațiul lor. Toți am fost încântați de palma dată de tine. Veronica nu mai avea timp să lupte pentru niciun spațiu, așa că schimbă vorba. Întrebă cine era bărbatul acela. Ești mai bine, râse Mari.
Pui întrebări fără teama de a fi socotită indiscretă. Bărbatul acesta e un maestru sufist. Ce înseamnă sufi? Lână. Veronica nu pricepu. Lână. Sufismul e o tradiție spirituală a dervișilor, în care maestrii nu se străduie să facă paradă de înțelepciune, iar discipolii dansează, se învârtesc și cad în transă. La ce bun? Nu sunt foarte sigură, dar grupul nostru a decis să trăiască toate experiențele interzise. Toată viața mea, guvernul ne-a educat zicând că orice căutare spirituală nu există decât ca să-l îndepărteze pe om de problemele lui reale. Spune-mi însă, nu crezi că încercarea de a înțelege viața e o problemă reală? Da, e o problemă reală, dar nu era sigură că vrea să spună cuvântul realitate. Bărbatul în costum, un maestru sufist, după mari, ceru ca tot să se așeze în cerc. Scoase toate florile dintr-o vază aflată în sala de mese, cu excepția unui trandafir roșu, și o plasă în centrul grupului. Uite unde am ajuns, zise Veronica pentru Mari. Un nebun a hotărât că e posibil să crești flori iarna și așa se face că azi avem trandafiri tot anul în toată Europa. Crezi că e un maestru sufist cu toate cunoștințele lui? E capabil să facă așa ceva? Mari păru că ghicește gândul. Lasă criticile pentru mai târziu. O să încerc. Deși tot ce am e prezentul, după cât se pare foarte scurt. Exact asta are toată lumea și e totdeauna scurt, chiar dacă unii cred că au un trecut în care au acumulat lucruri și un viitor în care vor acumula și mai multe. Pentru că veni vorba de prezent. Te-ai masturbat mult până acum? Deși calmantul încă își mai făcea efectul, Veronica și-a mintit de prima frază pe care o auzise în vilet. Când am fost adusă la vilet încă plină de tuburi de respirație artificială, am auzit clar pe cineva întrebându-mă dacă vreau să fiu masturbată. Ce-i cu asta? De ce trăiți aici cu gândul la asemenea lucruri? Aici și afară. Numai că în cazul nostru nu avem nevoie să ne ferim. Dumneata m-a întrebat atunci? Nu. Dar cred că trebuie să știi până unde îți poate ajunge plăcerea. Data viitoare, cu un pic de răbdare, o să poți duce partenerul până acolo, în loc să fii condusă dumneata de el. Chiar dacă îți rămân doar 2 zile de viață, cred că nu trebuie să pleci de aici fără să știi unde ai putea ajunge. Să nu fie cu schizofrenicul care mă așteaptă ca să mă asculte la pian. Cel puțin e un bărbat frumos. Bărbatul în costum ceru să se facă tăcere, întrerupând șuieta. Le ceru tuturora să se concentreze asupra trandafirului și să-și golească mintea. Gândurile se vor întoarce, dar încercați să le evitați. Aveți 2 opțiuni, să vă dominați mintea sau să fiți dominați de ea. Ați și trăit această de-a doua alternativă. V-ați lăsat antrenați de frici, nevroze, nesiguranță, fiindcă omul are această tendință către autodistrugere. Nu confundați nebunia cu pierderea controlului. Amintiți-vă că în tradiția sufistă, principalul maestru Nasruddin este exact ceea ce toată lumea zice că e un nebun. Și tocmai pentru că e considerat smintit de concetățenii săi, Nasruddin are posibilitatea de a spune tot ce îi trece prin minte și de a face tot ce îi se nezărește. Așa era și cu bufonii de la curte, nevul mediu. Îl putea înștiința pe rege de toate primejdiile pe care miniștrii lui nu îndrăzneau să le comenteze, din pricină că se temeau să nu-și piardă funcțiile. Așa trebuie să se întâmple și cu voi. Rămâneți nebuni, dar comportați-vă ca persoane normale. Riscați să fiți diferiți, dar învățați să o faceți fără să atrageți atenția. Concentrați-vă asupra florii acesteia și lăsați să vi se manifeste adevăratul eu. Ce este adevăratul eu? Îl întrerupse Veronica. Poate că toți ceilalți de acolo știau, dar asta n-avea nicio importanță. Trebuia să-și pună mai puțin problema de a nu-i deranja pe ceilalți. Bărbatul păru surprins de întrerupere, dar răspunse. E ceea ce ești dumneata, nu ceea ce fac ceilalți din dumneata. Veronica se hotărâ să facă exercițiul, străduindu-se din răsputeri să descopere cine era ea însăși. În zilele petrecute în vilet simțise lucruri pe care niciodată nu le trăise cu atâta intensitate,
ură, dragoste, dor de viață, teamă, curiozitate. Poate că Mari avea dreptate. Știa oare cu adevărat ce înseamnă să aibă orgasm? Sau nu ajunsese decât până unde voiseră bărbații să o ducă? Domnul în costum începu să cânte din fluier. Treptat, muzica îi liniști sufletul și izbuti să se concentreze asupra trandafirului. Putea să fi fost efectul calmantului, dar fapt este că de când ieșise din cabinetul doctorului Igor se simțea foarte bine. Știa că avea să moară curând. De ce să se mai teamă? N-ar ajuta-o cu nimic și nici n-ar evita atacul fatal de cord. Cel mai bine era să profite de zilele sau orele care îi mai rămăseseră, făcând ceea ce nu făcuse niciodată. Muzica era blândă, iar lumina scăzută din sala de mese crea o atmosferă aproape religioasă. Religia. De ce n-ar încerca să se cufunde în sine și să vadă ce-i mai rămăsese din credințele, din credința ei? Pentru că muzica o conducea dincolo să înceteze a se mai gândi la ceva, doar să fie. Veronica se abandonă, contemplă trandafirul, văzu cine era, îi plăcu și regretă că fusese atât de grăbită. Când meditația lua sfârșit și maestrul sufis plecă, Mari mai rămase puțin în sala de mese conversând cu frăția. Veronica se plânse că e obosită și plecă numai decât. Calmantul ce-i fusese administrat de dimineață era suficient, la drept vorbind ca să adoarmă și un taur, și totuși a fusese în stare să rămână trează până la ora aceea. Așa e tinerețea, îți stabilește propriile limite fără a-i păsa dacă trupul le suportă. Și trupul le suportă întotdeauna.